Alo? Alo, Alo, da? bună seara! Bună seara. Aveți porci de vânzare? Porci mari vreți? Da, Câte bucăți ați dori? 2. 2. S-ar putea să mai avem. Cât? De unde sunteți? De la țară suntem, doamnă, și vrem să mâncăm și noi ceva de porc. Sunteți de la țară, de unde? Suntem de pe lângă Târgoviștea. Da. Când îi vreți? În seara asta? În seara asta nu se poate. De ce, dorm? Da, dorm. Păi treziți, spuneați că uite au venit niște oameni să vă iei acasă la ei. Da. Cât e kilogramul, doamnă? 9 lei kilogramul. Asta este așa, la prima strigare, dar negociabil cât? Nu este că suntem fermă, nu avem ce negocia. Ăsta e prețul. Sunteți fermă? Dar doar nu sunteți ferma Dolce și Cabana unde nu se poate negocia. Sunteți fermă care faceți și vreți... Negoț. Nu facem negoț ca matale. Matale faci negoț. Păi facem negoți noi cu oale, cu ceaune, Păi cu... știu. Fetele la noi trebuie să fie plătite, să nu fumează, să nu bea. Da. Alo, Da. bună seara, Să trăiți. cu porcul, Da, spuneți. cu porcul. Da, spuneți. Care-i treaba cu porcul? Păi cu porcul. Am 3 porci să vând. 3 porci, cât îți dau pe ei? Păi cât? Am 2 bucăți la 100 de kilograme și unul la 130. Maxim câte kilograme? Toate? Da, masa musculară, cât? Masa musculară. Deci vine vreo 330 de kilograme toți 3. 330 de kilograme, da? Da. Și având în vedere că ei mai intră la apă când se taie, deci ar fi câte kilograme? Păi 330 ori 7. Orice? Ori 7 lei kilogramul. Păi matale, nu poți să-mi vinzi mie 330 de kilograme, că în momentul când porcul se taie, mai intră la apă din el. Adică sunt lucrurile perisabile care se pierd în urma... Păi dacă eu ți-l dau un viu cu 7 lei kilogramul, deci în viu. Da, Vorbim da. în viu, nu tăiat. Păi viu, dar după ce Păi după ce îl tai ce? rămâne mult mai puțin, nu rămâne întreaga cantitate. Păi n-auzi, domnule, că eu nu dau deci tăiat, îl dau la kilogram. Așa, și Viu. de la 7 kg, 7 lei pe kilogram, cât mai poți să leși? Nu mai pot să las nimic. Păi deci, Ăsta e prețul, că puteam să cer 10 lei ca să pot să las. Nu pot să mai las nimic. deci stai așa să fac un calcul. 330 330 de kilograme, da. ori 7 egal, Ori 7. cât egal? Vreo 23 de milioane. 23 de milioane. Da. 18 milioane și îți iau tot porcii. Nu pot. De ce? Păi n-auzi, domnule, deci ăsta e ultimul preț. Că așa ceream 10 lei pe kilogram și îți lăsam. Ăsta e ultimul preț. Păi ultimul și n-ai negociat nimica cu mine. Păi dar nu pot să negociez, că vă spui de ce. Eu nu pot să cumpăr ceva ce nu negociez. Mă înțelegi? Că matale puteai să-mi ceri mie 100 Da. și îmi lăsai la 80. Era, cum să zic, de negociat. Am 7 lei și tot acolo ajungeam. Băi, nu ajungeam că n-am negociat nimic acum matale. Adică n-am satisfacția că am obținut ce am vrut eu. Mă înțelegi? Asta Păi, e, de, nu te supăra pe mine. Nu, păi de ce să mă supăr? Nu, hai să facem altfel. Te mai sun încă o dată și spui că costă 100.000. A, gata, ca să negociem. Să mor eu dacă nu-ți cumpăr, da? Da, mare șef. Bine, hai că te sun încă o dată. Haide. Nu te supăra pe mine. Nu mă supăr. Bine, hai facem așa. Haide. Hai, închide telefonul că te sun acum. Bine. Alo, Alo, bună seara. bună seara. Aveți porci de vânzare? Avem, mare șef, avem 3 bucăți. 3 bucăți. 3 bucăți. Câte kilograme? 2 bucăți la 100 și una la 130. Așa, și câte kilogramul? 10 lei, șef. Cât? 10 lei kilogramul. Aoleu, este scump. Păi atunci negociem dacă mi se pare scump. Bun, cât? Vă las la 8 lei kilogramul. 8 lei? Da. Nu-i cam ieftin. Așa mi se pare și mie că e ieftin, să știm asta. Îmi vinzi toți porcii cu 8 lei? Da, kilogramul. Deci câte milioane ar veni să-ți dau? Vreo 26 de milioane. Bine, 26 de milioane?
Da. Bine, cum facem să vin să iau porcii? Cum să facem? Vii la comuna Lunca Corbului, în satul Pădureți, Da? Și de cine întreb? Iulica lui Deiciu. Alu de aici? Da. Matale, fii atent. Da. O să vină mâine cineva să te cheme, Da. care răspunde, deci eu o să vin personal și o să mă legitimez cu numele de Daniel Buzdugan de la Radio Zuș, a fost o farsă. Ei, băi, să știu alt, dragul, mi s-a părut cunoscut. Ha! Mi s-a părut vocea domnului cunoscută, totuși. Foarte frumos că ați intrat în joc, așa, la negocieri, la alea. Da, am intrat. Vedeți că guvernul Boc vrea să vă ia în echipa de discuție cu FMI-ul, să negociați acolo. Da. Am crezut că e ceva de genul ăsta, un puișor de țigan și zic, hai să-i fac plăcerea omului. Că Cum? Să nu se supere. Ce ați crezut? Credeam că, cum ați vorbit dumneavoastră, am crezut că e vreun rom, vreun țigan. Și am zis să-i fac omului plăcerea. Zic, hai să intru în joc acum, să nu se supere omul. Tot după internet, asta sau a făcut-o cineva? Nu, de pe internet am făcut-o. Am uitat. Da. Foarte multe, mai bine. Bine, mersi mult, sărbători fericite! Sper să trăiți. Ceau. Doamne, să trăiți. Buonasera, Bună! io sono d'Italia. Da, și ce vrei? Romania? Da. Io ho o întrebare per te. De ce voi, țiganii rumeni, veniți în România, dați în cap e furați? Nu furăm, dar cine a zis? Vedeți la știri, la televizor? Da? Sunt din Italia? Si. Da, și ce crezi? Dacă un țigan dă în cap, toți țiganii dă în cap. Nu toți la fel, așa ceva. E voi în România, acolo, din ce trăiți? A? Din ce trăiți? Trăim, avem casă, avem bani, avem tot ce ne trebuie. Ce munciți voi în România? Ce afaceri, facem afaceri mari. Cu țavă, cu tablă, cu marfă, cu... Dar cum te cheamă? Giovane. Giovanni? Si. Dar înțelegi bine, văd românește. Dar ce afaceri se cupe, matale? Materiale, construcțiune. Aha, și nu vrea să vii la noi în vizită, să vezi și tu vilele noastre care avem. Aveți vili? Da, ca la palat. Avem vile ca la palat. Foarte mișto noi trăim. Ce mașini aveți voi? Am Mercedes, am Melev, am Tovareg, am de toate felurile. Am Mercedes, am Tovareg, am Elegant, am Passat, am ce vrei muștii tăi. Din ce bani? De ce bani? Cu afaceri. Lucrez. Cu românii, fac afaceri cu români și îmi dă bani. Tu nu furare? Da, nu fur, cum să fur? Eu fur la... Cum să fur eu? Eu lucrez cu statul, nu fur. Cum? Eu lucrez cu statul. Îi dau ce vrea mușchimie și îmi dă bani. Fac afaceri. Auzi, domnul, ai un număr de telefon? Îmi dai și mie numărul tău, ca să te mai sun, să facem prieteni. E tu căsătorită? Nu sunt. Quanto ani ai tu? 20. Tu câți ani ai? Eu am 30 ani. Așa-mi place mie, bărbați mai în vârstă. Ce școală ai tu? Cât clasa am eu? 8 clasă. Facultate ai? Am. Ce facultate? Am tot, de toate facultățile. Am de toate, ia-mi un număr de telefon al matalei. Come ti chiamo? Cum mă cheamă? Maria. Ce profesie ai? Medicina. Adică? Adică fac medicina. Doctoriță. Ce medicina? Pentru copii, consultații de copii mici. Cum? Consultații de copii mici. Poți să cânti în italiană per te, acum? Da, cântă. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore. Cânt frumos, ai o voce frumoasă. Cantata e tu acum per me. Dar nu știu să cânt. Conosci manele? Manele. Te uiți și tu pe manele ăștia, Guță, Puștu Liviu ăla. Dar cum te cheamă? Giovane. Giovanni, auzi Giovanni. Dar ai cum să-mi trimiți și mie niște bani? Ca să vin și eu acolo în Italia. Unde să te găsesc? La Roma. La Roman? Și ai casă frumoasă? Ai casă frumoasă? Da, înțeles unde locuiesc eu? La Roma, știu, dincolo de Italia. Dincolo de Italia. Auzi? Și ai casă? Ești însurat? No. Vin și eu acolo la tine, mă primești? Vin și eu acolo să mă distrez cu tine. Dar n-am bani să ajung.
Îmi trimeți dumneavoastră? Câți bani? 3.000 de euro. Câți bani? 3.000 de euro. Ca să lăsu la familia mea. Tu nu ai bani? Apoi nu mai am bani, că pentru că le-am lăsat, am cheltuit. Ca să vin și eu acolo după matale, că îmi place oșa ta. Îmi place de matale. Dar tu n-ai spus că ai doctorița? Știu, da, sunt doctoriță. Dar nu ai bani dacă ești doctorița? Da, dar le-am cheltuit. Dar ai spus că ai afaceri cu țeavă, cu tablă, cu... Fac, dar am cecuri mai mult și mai îmi trimite și mea oameni, dar acum le-am băgat în afaceri mari. Și vreau să vin mai repede acolo, la Roman. Să vin la dumneavoastră acolo mai repede, la tine, la Roman. Da, să vin după matale. Tu nu câștigi ca doctorița? Da, dar le bag la sărași, mai înjur și eu pe sărași. Tu cunoști Daniel Buzdugan? Da, îl cunosc foarte bine, stă la București. Dar cine e asta? El era în Iași, dar acum s-a mutat la București. Ce face el acolo? Ce face el acolo? El face civilizaune, face bancuri. Face civilizaune. Da, la civilizaune. Daniel Buzdugan a fost o farsă! Matale ești? Da, unde ești? Eu am crezut că e un italian, am vrut să-l flaierez. Cum? Am crezut că e un italian. Să-mi râșiv de el. Vreau să râd de el. Să treacă domnul Buzdugan. Domnul Buzdugan. Da. Vreau să fac și eu legătură cu Mircea Radu. Cum să dau de el? Cu Mircea Radu. Vreau să trimit o scrisoare. De ce? La Curumbeanu. La? La Curumbeanu, Irimel Curumbeanu. La cine? La Irimel Curumbeanu. Așa, de ce? Ca să-mi botează fetița. Da, și nu știu cum să dau de el, n-am număr de telefon. Am vorbit cu el, dar am pierdut numărul de telefon. Cine vrei să-ți boteze fetița? Irimel Curumbeanu. Cum? Irimel Curumbeanu. Auzi, poți să-mi dai numărul tău de telefon? Bine, pa! Sunt Daniel Buzdugan și te aștept la adresa farsearondradio21.ro. Radio 21. Suntem de la o firmă de sondaj de opinie, doamnă. Nu ne aveți, domnule, număr de telefon, mă deranjați la ora asta cu telefoanele dumneavoastră tâmpite. Ce înseamnă lucrul ăsta? Partide, sondaj, mă cac la ei în ușa lor și le dau foc. Doamnă, să închideți telefonul și mă mai deranjați cu telefoanele astea, că eu mă duc la poliție. Nu mă mai deranjați pe mine cu partidele, că nu votez pe partid. Nu mă la vot și mă cac pe ele, partide. Doamne, stați un pic, doamnă, că noi nu suntem de la niciun partid. Da, v-au sunat de la partide? Mi-au sunat, m-au frecat la telefon, nu vreau nimic, nu votez, eu nu la vot, mă cac în partide. Nu vă duceți la vot? Nu. Dacă răspundeți la sondajul nostru, mai mult decât atât, puteți primi suma de 60 de euro. Nu mă duc la niciun vot, la niciun partid, mă cac partidele astea căcăcioase. Opriți-vă un pic, că aveți o logoree. Stați 2 secunde să vă explic despre ce este vorba. Nu facem politică. Este vorba despre sex. Despre viața sexuală sunt întrebări pentru care dumneavoastră puteți primi 60 de euro. Și nu ne interesează cum vă cheamă, nu ne interesează absolut nimic despre dumneavoastră. Puteți beneficia de 60 de euro plus un produs cadou din partea noastră, doamnă. Noi suntem un grup de feministe, suntem sponsorizate de un ONG din Uniunea Europeană. Îmi dați un cadou și 60 de euro? Cum? Și un cadou și 60 de euro? Da, doamnă. E bine. Ce profesie aveți? Secretară la o firmă de construcții. Ce vârstă aveți? 29 de ani. Înmăritată? Nu. Sunteți mulțumită de viața sexuală pe care o duceți? Nu prea sunt mulțumită. Prietenul meu vine foarte obosit seara, ne culcăm și nimic. Sunt perioade lungi de genul? În ultimul timp sunt și 2 săptămâni când nu mai pune mâna pe mine, adorme imediat. Sunt și o femeie și vorba aceea, vreau și eu. De cât timp sunteți împreună? 2 ani. În ăștia 2 ani de zile l-ați înșelat vreodată? Odată. Și cum s-a întâmplat? Cu cine? S-a întâmplat odată de 2 ori cu un prieten de-a lui care mai trecea pe la noi și ne repara mașina de spălat. Atunci mi-a părut rău, dar acum când văd că nici măcar nu mă mai atinge, parcă aș încerca din nou, că vorba aceea sunt îndreptățită, nu? De ce sunteți îndreptățită să vă doriți acest lucru? Cum mai stăm și noi la o cafea, prietene, și îmi povestesc. Prietenele mele cam de 3-4 ori pe săptămână au relații sexuale cu amicii lor, cu prietenii lor și eu de 2 săptămâni stau și aștept așa ca proasta lângă el. Iar el nimic. Adorme, sforăie și se trezește dimineața, ne luăm micul dejun, ne pupăm, parcă am fi relație platonică.
Parcă am fi colegi de pat. Și n-ați încercat să-l... Am încercat la început, mi-am luat tot felul de lenjerii, cu hamuri, ciorați cu bandă, dar degeaba. Eu umblam dezbrăcată prin casă, la urmă și răceam și eu tot degeaba. Mai stăteam pe internet, mă mai uitam la filmulețe porno, îl mai chemam și pe el, dar nimica. Da, și el? Stăteam pur și simplu singură și mă uitam la filmulețe, mă excitam singură și el ca bou umbla prin casă, am și spus la un moment dat, fără supărare, asta nu e viață, ce face el aici? E cam trist. Nu cred că sunt singura femeie din România care pățește așa ceva. Bărbații români sunt niște dobitoci. Ba miros la transpirație, ba băutură, ba nu știu ce scoală, ba mai știu ce alte probleme au. Cum? Ce a zis că? Păi nu, ba miros la băutură, ba transpirație, ba nu li se scoală în cazul la bărbatului meu. Toată ziua butonează, ba pe GSP TV, ba peste tot la fotbal. Fotbal, bere, fotbal tot timpul. Dacă ar avea bere și fotbal, cred că ar fi cel mai mulțumit. Pentru că ne-ați răspuns la acest sondaj, vă oferim un premiu. Dar nu mi-ați spus că îmi dați banii, ce acum mă păcăliți, mă luați cu premiu, ce premiu îmi dați? Nu mai îmi dați banii, nu așa a fost vorba? Pentru întrebări 60 de euro, da? În plus v-am spus că avem un cadou pentru dumneavoastră de la o firmă italiană, pentru toate femeile care ne răspund la acest sondaj. Este o firmă italiană care realizează un vibrator. Da. Și noi oferim un vibrator fiecarei femei care vorbește la telefon cu noi. Dar știți ce înseamnă vibrator? Da, bineînțeles că știu, ce sunt proastă, cum să nu știu? Să știți că am întâlnit cazuri în Moldova unde nu știau femeile nici ce e la vagin, da, păi vibrator. Da, mă, nu mă comparați pe mine cu moldovencele, dar ce, eu am trecut printr-o facultate, sunt scolită, nu se pune problema să nu știu ce e un vibrator. Am văzut filme porno, am văzut pe internet, doar nu mi-e rușine să spun. Știu ce e un... Păi și ce îmi puteți spune? Nu vă supărați că insist. E un instrument din plastic, e o p***ă de plastic. Ce e? O p***ă de plastic. Un penis, doamnă. Așa, un penis. Ați folosit vreodată? Nu, doamnă, nu am folosit, dar dacă mi-l dați pe acesta, o să-l folosesc cu plăcere. Se cheamă vibrator sex bomb. Vibrator sex bomb. Acum avem mai multe modele, small și big. Varianta small 7 inch și varianta big de 10 inch. De mici suntem sătule, de-aia le avem și acasă. De-aia mergem la mare. Vorba bancului, de-aia pleacă femeile la mare. De mici sunt sătule, au acasă. Ca și culoare, avem culoare alb sau negru? Dați-mi pe negru. Stați un pic, doamne, că n-am înțeles. Varianta albă a zis, nu? Nu, varianta neagră. Se poate purta, să știți că este foarte ușor de purtat, îl puteți... Da, să știți că știu că am o fostă colegă de facultate, îl poartă și în poșetă. E mic, se poate ascunde ușor, nu află soțul, nu află prietenul. Ați reținut? Vibrator sex bomb, varianta big, culoare neagră. Da. În 2 săptămâni vi-l aducem acasă, doamnă. Nu mi-l aduceți acasă, vă dau adresa de la firmă, că la firmă în corespondență nu-mi umblă nimeni și e mai sigur. De să nu vi-l trimitem acasă, nu? Nu. Doamnă, să știți că discuția asta a fost înregistrată. Da, nu, nicio problemă. Nu vă deranjează, nu? Nu, de ce? Nu. Am putea să o dăm la Radio Zoo? Ați auzit de Radio Zoo? Nu. Ce asta? E un post de radio care se ocupă de îmbunătățirea vieții sexuale. Nu, n-am auzit. Daniel Buzdugan sunt. Nu știu cine sunteți, am vorbit cu o doamnă mai înainte. Eu sunt Daniel Buzdugan de la Radio Zoo și a fost o farsă. Cum adică o farsă? Ești tâmpit la capăt, ești un nesimțit, băi, animalule care ești. La un moment dat ai să-ți o iei și tu. Caut pe cineva, pune-o pe cineva, te bag în spital vreo 3 săptămâni. Să nu ți se mai scoale niciodată. Să nu ți se mai scoale niciodată, animalule care ești. Îmi cer scuze dacă v-am supărat. Cine mi-a făcut farsa asta, aș vrea să știu? Sora dumneavoastră. Cum să fac așa ceva? Tu trebuie să te iei după dobitoaca aia de sora mea, să vină să-și ia catrafusele, că nu o mai țin la mine, că la mine stă. Să vină să-și ia hainele și în stradă o dau. This is the future of radio. This is Alo, da? Familia Goția? Da. Bună ziua, cu doamna Goția, vă rog. Soția mea nu e acasă, e plecată deocamdată. Dar cine sunteți? Cine o caută? De la firma Marș Funebru SRL și soția noastră o închiriată de la noi în costum bărbătesc mărimea 52 pentru Revelion. Și trebuia de ieri să-l aducă să-l returneze la noi, că mâine avem mormântare și avem nevoie de el. Dom'le, matale, faci glume cu mine sau ce înseamnă asta? Ce înseamnă chestia asta? Veniți să vă arăt bunul, nu este nicio glumă. Nu, bun, dom'le, ce bun. Despre ce vorbești, matale, acolo? Soția noastră o închiriat de la noi de la firmă. Da? Suntem o firmă de pompe funebri. Da?
O închiriat un costum pentru Revelion. Când, domnule, s-a întâmplat treaba asta? Luni pe 29 decembrie, pe la ora 1:30, cam așa ceva. Cum să-mi facă, domnule, mie una ca asta? N-aveți un costum nou în casă? Ba, da, și? Păi vedeți, costumul ăla este închiriat de la o firmă de pompe funebre, Marș Funebru SRL. Hai, las, nu face nevastă mea așa ceva, că o dau afară din casă dacă face așa ceva. Veniți la noi la firma aici să vă arăt bonul, să vă arăt chitanța, că el a fost închiriat. Soția noastră este contabilă, da? Da. Vedeți? Păi de unde știu eu toate amănuntele astea? Soția noastră știe pe șeful meu. Și-a închiriat un costum pentru Revelion mărimea 52, da? Dom'le, hai, matale îți bagi joc de mine, e adevărat sau nu e adevărat? Dacă e adevărat, nu știu ce-i fac. Nu știu ce să zic, dom'le. Și unde e firma matale? În centru. Dom'le, bun, vin eu până acolo, dar dacă e adevărat, nu știu, eu o dau afară din casă, îți dau divorț, mi-aduc costum de la morți. Cum să-mi facă mie una ca asta, dom'le, că o dau cu capul de toți pereții, dacă îi zbor creierii pe pereți? Cum să facă mie una ca asta? Să-mi aducă mie costum de la morți? Cum să-mi aducă mie costum de la morți? V-am spus, problema trebuie rezolvată în felul următor, că mâine avem mormântare. Măcar l-o mai purtat careva sau cum e treaba ăla? Costumul ăsta e de la mort sau cum adică? Cum e? Costumul ăsta e de la mort sau cum e? De unde e? Dom'le, nu, dom'le Stanișe, deci a fost la o singură probă, dar nu i-a venit, că era mic. Cum adică? Da, dom'le, nu-i vine omului. Mortului, decedatului. Da, numai pantaloni, eu probat un pic și eu scos repede. Cretină la cap asta, cred că. E tâmpită. Eu mă îmbrac acum și vin cu costumul la Matalia. Eu iau un taxi și vin în 10 minute. Dar ia zi, mă mai costă ceva? Trebuie să mai achit ceva? Nu, dom'le, soția noastră a achitat toată suma a fost achitată, numai trebuie să aduceți costumul înapoi. O mor dacă e adevărat. Hai că vin în 5 minute vin la voi. Nu pot, domnule, să cred că mi-au făcut așa ceva, domnule. O alung de acasă. E tâmpită la cap. Cum să mă îmbrace cu haine de mor, domnule? Mai bine sărac și curat. N-am pățit în viața mea așa ceva. Dar unde e numărul meu de telefon? Da, o lăsat doamna aici buletinul și numărul și adresa de telefon. Foarte frumos. Cum faci? Veniți, n-ați până aici? Da, acum chem un taxi și vin la Matale. Că v-am spus că mâine este mormântarea și avem nevoie de costum, domnule. Domnule, n-auzi că acum vin la Matale? Chitanța o mai aveți, domnule? Da, o avem. De ce? Păi vreau să o văd și eu de aia. Da, vă putem da chitanța, nu e nicio problemă. Foarte bine. Veniți până la noi? Da, vin acum, n-ai interes că vin. Stați un pic, relaxați-vă un pic, domnul Goțea, să vă spun ceva. Daniel Buzdugan sunt de la Radio 21. A fost o farsă. La Matale e sănătos la cap, domnule, cum să faci din astea, domnule? Era să mor de inimă, domnule, chiar așa ceva. Cum să-mi aduc nevastă mea haine de la mort, domnule? O dădeam afară de acasă, dacă era adevărat. Dădeam femeia afară de poman din casă, domnule. Dacă ai fi acum în fața mea, te-aș lua la împins vagoane și după aceea să ajua o beric, nu e adevărat. Bună seara! Sunt de la salonul de frumusețe. Ce salon de frumusețe? Salonul de frumusețe unde aveți abonament. Așa. Doamna Oara? Da. Aveți abonament la noi. Da, spuneți ce s-a întâmplat. Voiam să vă întrebăm de ce n-ați mai venit. Am avut niște probleme. N-am avut timp să trec pe la sală. De ce, a expirat abonamentul sau ce s-a întâmplat? Așa, că n-ați mai trecut pe aici, știu că veneați destul de des și... Da, doamnă, dar n-am mai avut timp. Dar nu s-a întâmplat nimic, nu? Adică n-ați avut probleme cu angajații, cu ceva, o problemă pe care... Nu m-a deranjat nimeni. Pur și simplu n-am avut timp să mai trec. Am treabă, am treburi de mele, nu mai trec așa des pe la salon. Dar au fost incidente? Ce fel de incidente? La ce vă referiți? Ultima dată când ați fost la noi, vă mai amintiți ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Nu vă mai amintiți? Nu. Ați avut probleme în solar acolo? Adică ați... Nu, doamne, mi-a făcut programul obișnuit de 9 minute. N-am avut nicio problemă. Ce probleme să am? Că am înțeles că ați stat mai mult de 9 minute. Până m-am schimbat, până m-am șters eu puțin acolo. Eu cred că dumneavoastră știți despre ce este vorba și poate nu îndrăzniți. Poate ne explicați dumneavoastră despre ce este vorba, că eu nu știu despre ce este vorba. Chiar mă țineți din timpul meu și spuneți-mi mai exact. Mai exact. Ziua respectivă când ați fost dumneavoastră, după ce ați plecat dumneavoastră, noi am sesizat un miros urât acolo în cabină. Păi și ce asta înseamnă că era de la mine? N-am înțeles. Vreau să vă întreb dacă dumneavoastră ați avut probleme, poate ați avut diaree. Doamnă, dar dumneavoastră sunteți sănătoasă la cap? V-ați scăpat cumva pe dumneavoastră acolo la solar, în solarul respectiv? Dumneata ești împită la cap? Cum adică să mă scap pe mine? Dar ce am 2 ani? Colegile mele au sesizat un pic mai târziu. A venit o clientă care n-a putut să mai stea acolo din cauza... Dar poate a intrat o fată de acolo. Poate a intrat o clientă și s-a căcat de acolo. Ce, trebuie să fi fost eu? Vă rog frumos să vorbiți politicos, da? Deci noi am găsit... Dumneavoastră mă luați că am făcut eu diaree acolo. Păi cum să vorbiți politicos? Eu sunt o patroană, chiar mă tratați așa ca orice scursură? După ce ați plecat dumneavoastră, am găsit materii fecale în solarul respectiv în care ați fost dumneavoastră. Păi și?
Păi și... Nu aveți nicio dovadă că am fost eu. Cum? Nu aveți nicio dovadă că am fost eu. Avem dovadă, au fost colegele mele. Noi după fiecare clientă... Haideți, doamnă, haideți. Bine. Așa, și ce s-a întâmplat acum? Plăteți vreo amendă sau ce? Nu, noi n-am mai putut folosi solarul. Trebuia să chemați o firmă de dezinfecție dacă n-ați mai putut să-l folosiți. Din bun simț, puteți recunoaște fapta aceasta? Da. Deci recunoașteți? Da. Cum s-a întâmplat, doamnă? Pur și simplu. Ce nu vi s-a întâmplat niciodată să vă apuce într-un loc public, atunci m-a apucat, domnule, de la temperatura aia, nu știu, m-a luat așa, de la stomac. Doamne, nu-i normal, dar sunt nevoi fiziologice. Am tras câteva vânturi și după aceea m-a luat diarea. Ce era să fac? Să ies în fundul gol pe acolo, să alerg către WC-ul, fiindcă așa vreți dumneavoastră, nu? Cum să vă dați drumul, doamnă, în cabina de solar? Doamnă, dacă acolo m-a apucat... Păi și nu vă este puțin o rușine obrazului? Mi-este rușine obrazului, dar ce vreți să fac acum? Să vin eu să strâng acolo, să dezinfectez eu, ce să fac? Bun, dar dumneavoastră știți ce ați lăsat după aia? Eu știu ce am lăsat. Mirosea îngrozitor. Noi nu am putut folosi solarul câteva zile. Am pierdut bani pe chestia asta. Dumneavoastră știți? Da, doamnă, și îmi cer scuze, dar nu știu ce să zic acum. Cu ce vă pot ajuta? Spuneți-mi. Doamnă, eu n-am mai pățit niciodată așa ceva. Eu nici atât n-am pățit așa ceva. Pentru mine scuzele sunt necesare, dar nu suficiente, doamnă. Eu 2 zile n-am folosit pentru că mirosea urât. Ce să fac? Vă recompensez. De ce n-ați spus în momentul când s-a întâmplat treaba asta? Eu am șters cu niște șervețele umede acolo, am dat cu parfum pe acolo, dar mai mult de atâta n-am putut să fac. Mi-a fost și mie jenă să mă duc la fetele alea să-i spun că m-a apucat cu fureala acolo, în solar. Ce v-a apucat? Cu fureala, doamnă. Cum mi-acoperiți mie dauna? Of, Doamne, și eu ce să fac acum? Ce a fost în capul dumneavoastră, doamnă? Doamnă, dar nu faceți mie acum lecții de morală. Pur și simplu s-a întâmplat. Mi-am cerut scuze. Ce să fac eu acum? Ce să vă zic? Ce să fac eu acum în situația asta? M-ați pus într-o situație delicată și pe mine. S-a întâmplat pur și simplu. Vă mai plătesc o ședință de solar sau nu știu cum să mă recompensez față de dumneavoastră. Să-mi spuneți și mie, să vă dau o sumă de bani sau... Că v-ați spus că sunt și eu patronă la rândul meu. Așa faceți și la serviciu? Vă apucă? Faceți pe dumneavoastră? Sunteți impertinentă chiar. V-am spus să-mi spuneți cât mă costă și ce trebuie să faceți să rezolvăm situația, că n-am timp să stau eu aici la telefon cu dumneavoastră la taclale. Mie mi-ați murdărit acolo aparatul solar, doamnă. Înainte de Crăciun vin tot felul de femei să se bronzeze, să arate bine. Mie mi-au scăzut încasările din cauza că dumneata ți-ai dat drumul acolo. Acum țipați la mine degeaba. Eu să țip și eu în continuare, spuneți-mi soluția și gata, o rezolvăm. Iau filmulețul, că noi avem camere acolo. Iau filmulețul respectiv și vă pun... Dumneavoastră m-ați filmat? Dumneavoastră m-ați filmat acolo în solar? Noi am filmat ce s-a întâmplat acolo. Doamne ferește. Eu vă pun pe site-ul salonului nostru să vă vadă toată lumea, doamnă. Păi eu sunt patronă de firmă de confecții, am o anumită calitate, mă îmbrac într-un fel, am un anumit statut social, nu să mă puneți pe site, vă dau în judecată, punct. O să primiți citația de la mine, la salonul ăla de rahat. Dumneata mi-ai făcut salonul de rahat. Deja ne certăm degeaba, spuneți-mi cum procedăm, dacă nu vă închid telefonul nas. Recunoașteți că ați făcut așa? Am recunoscut odată, mi-am cerut scuze de deja mă călcați pe bătături. Știți că multă treaba mea acum, în momentul ăsta, cât vorbesc cu dumneavoastră la telefon? Da, eu cât am avut că am șters în urma dumitale, nu te-ai gândit? Asta e treaba dumitale, doamnă. Dar ce WC-ul public acolo, doamnă? Vine oricine și apucă de area și face acolo pe solarul meu? 16.000 de euro mă costă solarul ăla. Cât o mașină mă costă? Spuneți-mi odată, că deja mă simt și eu prost, cred că vă simteți dumneavoastră prost. Nu mai rost să ne certăm, că bun, e urât. Hai să ne simtem bine atunci, doamnă, și să-mi achitați dauna. Cât costă? Vă costă toate ședințele pe care le-am ratat. Adică 2 sau câte? Cum 2, doamnă? Că v-am spus că 2 zile nu l-am putut folosi. Păi și în 2 zile câte ședințe de solar din ăsta puteți avea? Am pierdut 7 milioane de lei din cauza dumitale. Doamne ferește, doamnă, dumitale nu e sănătoasă la cap. Mirosea acolo ca la porci mirosea. Și 7 milioane? Atâta am pierdut. 7 milioane? Păi 7 milioane este o grămadă de bani, doamnă. 2 zile la solar, 7 milioane. Nu e sănătoasă la cap. Ai la prețurile de... Vino să-ți arăt încasările. Nu costă 7 milioane, 5 ședințe te-ai avut dumitale în 2 zile. Vii acolo și-ți faci nevoile în solarul meu. Acolo m-a apucat ce vrei să fac. Am recunoscut. Văd că mă dai, vrei să mă pui pe site-uri. Acum te dau în judecată. 7 milioane, păi îți plătesc 1 milion maxim. Păi cum 1 milion? Că a zis că sunteți patroană, femeie. Nu se dau pe prostii să dau 7 milioane
milioane pe un solar. Păi ce am înnebunit? Nu, doamnă, o firmă de asigurări ceva. Găsiți dumneavoastră că sunteți patronă, nu? Să-ți fie rușine că... Și dumitale că vrei să jecmenești oamenii. Nu jecmenesc, dar e posibil, n-am mai... Eu am șters acolo foarte bine cu șervețele, am și parfumat, am dat cu de toate, că aveam un parfum scump pe care l-am dat pe solarul dumitale. 7 milioane și... Lăsați-mă cu 7 milioane, gata, am terminat orice discuție. Doar nu-s cretină să dau 7 milioane pe un solar. Bun, cât dați, doamnă? 1 milion, atât am spus că dau. E puțin, doamnă, 1 milion. E puțin, păi negociem acum, păi ai zis că ai pierdut 7 milioane. Acum cât dai, cât nu dai, ce suntem la bișniță? Haideți că m-ați enervat, m-ați scos din pepe. Atâta vreau să vă mai spun. Spuneți. Daniel Buzdugan, sunt de la Radio Zoo. A fost o farsă. Cine a făcut fața asta? Cineva de la salon. Cine de la salon? Că nu are nimeni nicio față de acolo, numărul meu de telefon. E adevărat ce s-a întâmplat? Nu mai discutăm problema. Haideți acum, nu mai insistați. Nu insist, dar vreau să vă întreb dacă e adevărat ceea ce s-a întâmplat. Lăsați să mă scos din pepe. Ce vrei să fac acum? E prima dată când s-a întâmplat așa ceva? Normal, dar nu fac, mă duc la solar și îmi fac nevoile la solar. Voiam să vă întreb dacă nu v-a fost jenă după ce s-a întâmplat... Dar dumneata ești nesimțit? Păi, eu? Păi după ce că îmi faci și mă ții la telefon o zi întreagă, o oră mă ții la telefon, acum ce facem aici? Păi nu v-am întrebat așa, dar... Tu, lasă-mă face... Mătii, mi-ai stricat toată ziua. Domnișoara Catrinel? Da? Constantin la telefon. Bună ziua. Știi care e Constantin? Nu-mi dau seama. Băiatul domnului Constantin. Da. Cu chiriașul. Da, am înțeles. Știi de ce te-am sunat, da? Da, cred că da. Tu mă cunoști pe mine, mă știi? Ne-am întâlnit anul trecut, când am închiriat garsoniera. Așa, și nu ți-e rușine un pic? Da, știu, trebuia să vă anunț. Îmi cer scuze, am vrut să vă sun astăzi și să vă explic care este situația. Știți, eu am și leasing la mașină și m-am gândit că mai degrabă plătesc leasing-ul, ca nu cumva să-mi ia mașina. Cine să-ți ia mașina? Banca. L-ai văzut pe taică mai bătrân, așa? Adică ce ai zis? Că dacă eu sunt... Nu. Ai văzut că eu sunt plecat în străinătate și l-ai văzut pe taică că e mai bătrân și ce? Hai să-mi bat piciorul acum, adică moșul ăsta nu poate să fugă după mine, nu știu ce. Pe câte luni ai plătit tu? 3 luni, 750 de euro. 750 de euro. Tu ai văzut la întreținere că mai sunt 10 milioane? Credeți-mă că am vrut să vă sun, dar nu... Mi-a fost foarte rușine și nu vreau nici să afle ai mei. Bun, și de ce... mi-au dat banii și eu i-am cheltuit. Și Cum? Mi-au dat banii și eu i-am cheltuit și nu aș vrea să afle. De ce nu ți-ai plătit datoriile atunci, dacă știai că ai datorii? Am fost plecată în Grecia cu fetele în vacanță și i-am cheltuit. Am vorbit și cu prietenul meu, dar prietenul meu este plecat prin Work and Travel și a rămas acolo. Și unde în America. Tu ce ai făcut cu banii? Ai cheltuit banii părinților tăi sau cum? Păi am cheltuit, că am fost cu fetele și am stat și noi mai mult, având în vedere că nu am fost cu prietenul meu. Am zis să stăm mai mult. Nu știai că ai niște datorii de plătit? Am crezut că fac rost de bani și am așteptat și un bonus de la firmă și nu a venit. Și... Tu ești deloc de unde? Din București, dar am vrut să stau singură. Eu am înțeles că tu ți-ai luat bagajele și ai plecat de acolo. Mi-a fost rușine. Ce ai spus? Că moșul ăla e bătrân? Am vrut să vă sun astăzi. Ce, tu ai numărul meu de telefon? Nu, pe tatăl dumneavoastră. Mi-a fost jenă să discut cu tatăl dumneavoastră și să îi explic situația și m-am gândit că poate nu mă înțelege. Dar aș vrea să rămân în continuare acolo. Cu ce să rămâi în continuare? Mai ales dacă tot ți-ai luat totul de acolo. Nu știu, dacă putea rezolva să vă dau un avans sau... În momentan nu am toți banii, dar poate încerc să fac rost, să vă dau măcar o parte. Chiria este destul de scumpă și acum poate putem negocia la 200, m-ar ajuta și pe mine. Bun, dar tu de unde să plătești banii ăștia dacă n-ai avut să plătești? Mi-ai dat cu praf în ochi 3 luni de zile, adică ai 750 de euro? Încerc să fac rost, vorbesc cu prietenul meu, poate îmi trimite, vorbesc cu prietenele mele, dar vă rog din tot sufletul, nu mă dați afară. Dar tu ai plecat de acolo, tu ai fugit. Da, știu. Ai luat tot ce ai plecat. Hai că mi-a sunat zilele astea. De ce nu ai răspuns la telefon? Pentru că mi-a fost rușine. Păi cum să-ți fie, mă, rușine, mă, nesimțit-o, mă? Cum să-ți fie rușine, că te mănânc acum? Da. Să nu le spuneți alor mei. Când îmi dai banii? Într-o săptămână maxim. Ai de unde să scoți într-o săptămână 750 de euro? Pot să vă dau un avans sau o parte din ei. Tu lucrezi în momentul ăsta? Da. Arăți mișto, ești o fată frumoasă. Mulțumesc frumos. Tu ce faci? Sunt hostess la un casino. Cum? Sunt hostess la un casino. Hostess? Ce e aia? Ce? Adică am grijă de clienți. N-ai reușit să faci rost de bani sau... Nu, mi s-a promis un bonus și
Nici până ziua de astăzi nu l-am luat și vroiam, când primeam banii, să plătesc datoriile, dar nu am luat. Mașina, de ce ți-ai luat mașina dacă nu poți să te descurci? Că trebuie să ajung la muncă și depind de mașină și sunt tânără și eu și sunt fată, știți cum e și... Cu metrou nu-ți place? Da, aș putea să merg, dar ajung mai repede cu mașina. Par deșteaptă, rafinată, ești o tipă faină, cum rezolvăm noi? Ia zi. Nu știu, nu vă pot da un avans? De unde să scoți tu bani? Te apuci de furat? Ce faci? Mă gândeam să mă împrumut, să reușesc să mă împrumut de undeva. Ne înțelegem și noi cumva, nu știu. În 2 săptămâni maxim. Și ai de unde să scoți banii ăștia? Sincer, nu. Și atunci de ce mă aburești că îmi dai? Nu știu. Ne întâlnim, vedem care-i treaba, vedem cum facem. Dacă vreți... Fii și tu drăguță cu mine și asta e, vedem. Drăguță în ce sens? Ești o fată drăguță, nu? Ești o fată frumoasă. Să fac ceva cu dumneavoastră? Nu te obligă nimeni, mă, fată, stai liniștită, că nu te obligă nimeni să faci chestii. Dacă tu ești dispusă, înțelegi? Ești tu drăguță cu mine, că și asta e. Pentru toată suma? Sau, adică... Cât ai putea să-mi dai tu? Cât? 150 de euro sau 200, cred că atât puteam să, dacă reușeam să mă împrumut. Când ai putea să-mi dai 200 de euro? 2 săptămâni încerc să... Ok, pe restul de sumă ne înțelegem cumva? Putem să ne întâlnim la o cafea sau la un suc, ceva? Păi ce să ne întâlnim la cafea sau? Ne vedem și asta e. Ai înțeles? Da, dar trebuie să facem ceva, să fac cu dumneavoastră sau... Ne vedem de 2, 3, 4 ori acolo, rezolvăm problema și asta e. Știți, eu nu vreau să mă afle părinții mei. Vă rog mult de tot. Ce să afle, păi? Mă duc la maică și la taică și spun că... Nu știu, dar să nu-i spuneți tatălui dumneavoastră, că poate vorbește cu ai mei. Crezi că eu mă duc să mă lau la taică? Îi veți spune că v-am dat toți banii? Da, o rezolv eu cu taică, nu-i problemă. Dar ai înțeles tu care e treaba, cu cum stă treaba? Da. 200 de euro îmi dai mie, în 2 săptămâni, te păsuiesc 2 săptămâni, restul ne întâlnim și noi și ar fi ok așa? Doar să nu se afle, vă rog mult de tot. Dar tu la casino pe acolo nu te întreține și pe tine cineva care te susține și pe tine cu un ban, cu ceva, că ești fată tânără, adică îți trebuie una alta. Am încercat să fiu fată cu minte, să fiu cât de cât independentă și de-aia vă rog frumos să nu se afle, că nu am mai făcut niciodată. Și mi-e rușine. Și când ne întâlnim? Diseară. Diseară lucrez. Păi și până la când lucrezi tu acolo? 4-5 de dimineață. După ce termin eu pot să vin să... O să fiu obosită. Mâine seară? Mâine seară e bine. Eu am un partener austriac cu care am venit din Austria. Mă auzi? Da. Ne întâlneam toți 3. Păi și ce să facem toți 3? Nu, eu oricum trebuie să-l duc pe el. Adică să-i rezolv și eu, să-l duc pe aici până în București. Eram eu cu el și asta e. Am crezut că mă întâlnesc cu dumneavoastră. Adică... Păi dar nu mă lua la dumneavoastră. Bine, am crezut că mă întâlnesc decât cu tine, dar... Te vezi cu mine de 2 ori, cu ăla de 2 ori și asta e. Ne spălăm pe mâine, am plecat mai departe și... Cu amândoi? Cum? Trebuie să fac cu amândoi? Separat, na, dacă e, na. Pe ăsta oricum trebuie să-l duc undeva, să... Câți ani are? 38 de ani are. Că eu nu stau cu băieți mai mici decât mine și de aceea te întreb. Știi engleză? Da, știu. E ok așa? Ok, ne înțelegem, dar nu o să mai înceresc bani, nu? Adică... Cum? Nici cei 200 de euro? Să nu se ceră ăia 200 de euro? Păi dacă mi-ați spus și cu prietenul dumneavoastră, m-am gândit... Zi-mă tu, nu mă lua cu prietenul noastră. Dacă mi-ai spus și de prietenul tău... Ok, gata, hai, am bătut palma, deci rămâne așa, da? Dacă ești fată ok și poate te faci și cu niște bani pe la... Nu am nevoie de bani, dacă o fac doar pentru că nu am în momentul ăsta. Mă sun tu. Da, te sun mâine, da. Tu unde stai acum? Acum sunt la o prietenă. Nu stai la părinții tăi? Nu, că nu vreau să știe și am venit la o prietenă. Fă-ți bagajele, aduci totul înapoi, din seara asta, te instalezi acolo și de mâine ne vedem. Aștept să mă sune atunci. Bun, dar rămâne așa, da? Da. Ești cu o prietenă de-a ta? Da. E drăguță? E urțică, nu cred că e ce cauți tu. E nașpa. Rămâne așa pe mâine. Da. Vezi, n-o dai la întors. Nu. Deci poți să vin oricând, nu? Acum, dacă vrei să vii, faci bagajul, ai cheie, te duci, ai cheia, bănuiesc, nu e n-ai. Da, pe nu v-am dat. Ok, hai. Mulțumesc frumos. Să crești mare, hai, te pupa. Pa. Farsele lui Buzdugan, numai la dimineața de mentă. Cu cine vorbesc? Ce faci, băiete? Nu știu cu cine vorbesc.
De la poliție sunt. Ia spune și tu mie, tu am înțeles că... Ești pe bicicletă? Da. E dă-te frumos jos de pe bicicletă. Da. O dă-te jos, ți-am zis. Bă, da jos. Te-ai dat jos, da? Da. Să nu te pălească vă mașină. Da jos acum. Dacă vă spun că sunt jos. De ce circuli cu bicicleta fără veste? Da cum, da, am vest acum. Acum ai veste, dar mai zilele trecute când te-o lua radarul? Da, acum o pun la mine. Tu spune-mi de ce n-ai purtat vesta? Că n-am avut-o cumpărată. Da, acum o am. Că n-am știut că îmi trebuie veste. Băi, dă-te vezi, nu-i calci mașina, băi. Sunt jos acum, că lanțonează oamenii. Ce pregătire ai tu? Adică ce? Curriculum vitae, ce curriculum vitae ai tu? Dureri de cap am avut, de asta, nu știu cât se cheamă, PDS, de asta, dureri de cap. Într-o parte am mai avut, mai mă doare decât dată, splina. Ai să te mai urci pe bicicletă fără fâși de ceala reflectorizant? Suport vesta am fiecare zi la mine. Suport vesta am fiecare zi la mine. Să-ți fac legătura la șeful meu, vezi că șeful meu vrei să dea amendă mare. Rag-te de el, da? Da, da. Eu am purtat în fiecare zi vesta, eu nu eram fără veste, niciodată. Băi, Livile, băi. Eu ceream de la Artu, vesta și tot purtam. M-a oprit asta iarnă, asta și eu nu aveam voie să merg pe bicicletă. Nu Radu, un polițist de asta nou de aici la vârful. Tu mă faci pe mine prost că am poză cu... Când asta? Băi, Livile, dar eu stau acum să-ți dau ziua ții, că ziua mamei de viață. Este așa, tu, oleac. Da. Șeful, e vorbiți matale aici acum. Alo? Cine la telefon? Liviu. De unde? De la Ionușeni. Tu ești băiatul care circul fără vestă pe bicicletă? Da, da. Păi de ce, băi, băiat? N-a știut, domnule, n-a știut. Vă rog frumos să mă iertați. Și dacă te iert și data viitoare te prinde iar cu bicicleta, ce să-ți fac? Să-mi dați amende. Trebuie să duci și bicicleta la șeful de post, să o predai. Da, da, e a mea, domnule, și deja am cumpărat-o. Eu am reclamații că s-o furat și o bicicletă din sat. Nu, e de anul trecut cumpărată de Costel Enache. Ce calitate are el asupra ta de ți-o cumpăra bicicletă? Nu știu, dar i-am zis eu să-mi cumpere, că tot mă chema și n-aveam pe ce vine la dânsă. Nu, dar am lumină, am tot ce-mi trebuie la dânsa. Am cumpărat. Păi da, și tu de ce te-ai urcat pe bicicletă fără să ai vestă reflectorizantă, vei? Că te-o lua radar și aveai viteză mare, vei? Aveai 60 la oră, tu circul cu 60 la oră prin localitate, vei? Vă promit că nu mai merg așa de viteză. Hai să-ți pui geaca pe tine? Da, mă jur că eu să pun geaca pe mine, indiferent dacă e căldură sau e frig afară. Mă jur că cu geaca reflectorizată pe mine. Reflectorizantă? Reflectorizată? Reflectorizantă, băi! Nu pot să spun ca lumea. Reflectorizată. Nu pot. Reflectorizată. Zi de 3 ori. Reflectorizante. Asta umbră cu geaca pe mine. Și geacă, băi? De reflectorizate. Ce faci tu pentru mine că te iert? Vă ajut la orice. La crăpa lemne, la căra la fân. Când poți să ne aduci o căchiță cu fân? N-am căruțe, domnule. N-am căruțe. Cu bicicleta, băi, pui 2, 3, un Nu pot. Dar eu pot să te iert? Da. Ce știi tu să mai faci? De toate. Cum ar fi? Da. Cum ar fi, băi? Cum ar fi? Cum ar fi? Cum ar fi? Tu te uiți la televizor? Nu, o să apară. Am înțeles că aseară te uita la televizor. Da. La ce film? La Vocea Inimii. Și canale? Pe Antena 1. Din farsele lui Buzdugan ai auzit? Ba da. Ce-s alea? Comediile lui am auzit. Ai geaca pe tine acum? Nu, e la bicicletă. Și de ce tot? Băi, puneți-ai geaca pe tine, băi, băieti, băi. Da, acum sunt cămin. Cum am înțeles că ești pe bicicletă, băi? Uite, băi, tu ești pe stradă, eu aud mașini trecând, băi. Băi, băiete, pune geaca pe tine acum, pe tine. O pun. Pune acum să te văd eu. Acum o pun. Hai. Alo? Am pus-o. Ce? Vesta televizată. Vesta televizată. Ce culoare are vesta? Galbenă. Băi, a fost o farsă, băi, te-am păcălit, nu zi la poliție. Ai bun. Fii băi la locul tău, da? Da. Nu ne fă de râs. Nu. Nu ne fă de râs că ne duci vestea după aceea. Da. Sunt Daniel Buzdugan și te aștept la adresa farsearondradio21.ro. Radio 21. Farsele lui Buzdugan, numai la dimineața de mentă. Camera de comerț. Bună ziua. Cu domnul Viju, vă rog, cu domnul Gabriel. Mai puțin, vă rog frumos.
Da? Bună ziua! Bună ziua! Domnul Viju? Vâju, da? Mă scuzați că vă deranjez. Deci în legătură cu... Am înțeles că se acordă niște fonduri pentru școala de ciobani. Da. Unde se poate face? Școala o să se facă la Făgăraș. Se poate lucra afară în Uniune? Da. Sau? Da, o să vă dăm o diplomă, un certificat de absolvire care va fi recunoscut de Ministerul Muncii și de Ministerul Educației din România și recunoscut de asemenea în Uniunea Europeană. Cât costă cursurile astea? S-ar putea să fie gratuite. Și să dai examenul sau ce? Da, după ce face școală o să dureze cam 2 luni de zile, 2-3 luni de zile, după care faceți o perioadă de practică la dumneavoastră, de unde sunteți? Dar eu sunt cioban, adică nu e... Foarte bine, da, da. Am înțeles că o să fie dați afară, adică cei care n-are cursurile astea nu o să mai poată să lucreze sau... Acum, dumneavoastră ați văzut ce zice Uniunea Europeană, că trebuie ca să vă vindeți brânza și oaia și așa, trebuie să știți condițiile. Și atunci eu m-am gândit că vin în sprijinul și în ajutorul dumneavoastră să vă dăm astfel de diplomă, să vă învățăm cum trebuie să vă etichetați produsele, cum trebuie să le transportați și multe altele. Nu, domnul direct, dar pe ce mă învață el la Uniunea Europeană cum să mulge oia și cu eu... Nu, aia le știți dumneavoastră. Aia știți dumneavoastră, dar de exemplu nu știți cum trebuie să etichetați brânza, cum trebuie să vă mutați oile dintr-o parte într-alta. Sunt niște norme pe care numai Uniunea Europeană ni le-a impus. Eu am dat drumul la câine și oile, știți cum se mută, adică nu mă învață ei pe mine treaba asta. Noi am vrut în Europa, nu ei au vrut să vină peste noi. Dacă eu nu o să fac cursurile astea, nu o să pot să desfășor activitatea de cioban? Deocamdată puteți să desfășurați activitatea, dar undeva peste vreo 2 ani de zile, așa s-ar părea, că nu o să mai puteți decât dacă aveți școală. Ce o să scrie pe diplomă? Cioban. Cioban cu diplomă? Da, de așa va scrie pe, uite, cum scrie la mine aici, inspector de protecție a muncii, am o diplomă chiar în față, la dumneavoastră o să scrie cioban. Cioban cu diplomă? Păi... Pe ce bază se poate înscrie acolo? Undeva peste vreo lună de zile, când sperăm să avem proiectul aprobat de Comunitatea Europeană, atunci eu o să fac publicitate prin ziare, așa cum ați văzut. Păi eu o să stau să cumpăr ziarul? Păi atunci eu ce să vă fac? Lăsați-mi un număr de telefon și o să încerc eu să vă sun, dacă ziceți că e mai greu pentru dumneavoastră. Și un băiet, un nebot de-a meu, să-mi fac site, să-mi pun pe site pentru calculator, că cine vrea să cumpere brânză pe calculator. Sigur, uite, aia deja puteți să-mi spuneți mie și o să vă ajutăm și în treaba asta. Uite, e o idee foarte bună. www.brânza.ro sau ceva de genul ăsta. Sigur, numai trebuie să vă cumpărați domeniul ăla numit www.brânza.ro. Corect, mi-a plăcut ideea. Îmi place ideea, da. Cum se cumpăr domeniul? Cât e metru pătrat? Sau cum? La ce se vinde? Nu știu, e mai complicat să vă explic pe telefon. Lăsați-mi un numărul ăsta, cum vă numiți? Ignat. Poți să-mi iau domeniul acum asta sigur. Până dumneavoastră sau cum? Da, și prin noi puteți. No. Eu când pot să vin acolo la dumneavoastră? Că eu vreau să... Uite... Când vreți, condiția e să dați un telefon să fiu eu aici, să putem discuta. Eu vă aduc niște brânză să vedeți ce brânză fac eu. Nu, trebuie să veniți aici, să vă învăț cum trebuie să faceți. Îmi place ideea, vă ajut. Da, cu site-ul, da, fără problemă. Da, că știți care e problema? Să nu bage de astea porno, că am înțeles că dacă ai să nu bage tot felul de astea porno. Nu bagă nimeni pe astea, nu pot să bage. Pot să mă înscriu, de exemplu, la un curs în străinătate, adică să fac un... Păi trebuie să știi limba ca să mergi în străinătate. Păi mai știu pe engleză, că mai venit la mine tot felul de persoane care vin din astea și mai știu. Welcome... Nu cred că te poți descurca cu 3 cuvinte. How much is cheese? Adică mai știu cum se spune la brânză, cheese, știu cum se spune, da. E cam greu așa ce-mi spui, dar nu, haide pe aici, discutăm și îți dau mai multe amănunte, da? Dați drumul matale la Radio 21, că a fost o farsă. Ce-a fost? O farsă. Nu-i niciun bai. Daniel Buzdugan sunt. Oh, mă bucur atunci. De când încep cursurile astea de ciobănit? Păi noi sperăm din luna iunie. Și cine o să predea acolo? Fel de lectori. Lector în ciobănit? Da. De unde? Conform standardului trebuie să avem doctori veterinari, trebuie să avem ingineri în chimie alimentară, trebuie să avem specialiști în marketing, PR și multe sunt. Vă pot indica un site. Haideți, domnul Vâju, deci PR la oi n-am mai auzit. Păi de ce? Asta e facultate deja, este... Exact, asta și vrem să facem.
Sunt Daniel Buzdugan și te aștept la adresa farsearondradio21.ro. Radio 21. Nu se răspundeți. Am mers la Popas Păcurare, o mașină, s-ar putea? Chiar în fața la Popas Păcurare? Da, numai că acum vin la Lețcani, mă o mașină dintr-un sat lângă Suceava, la Bosan, știi, să ajung la aici. Am o căpriță cu mine, nu-i mare, nu face mizerii, nu, e curată, e... Da. O mașină la Popas Păcurare? Este 0234. Clientul are o căpriță mică, să vedeți? O căpriță. A zis că e mică și curată, vede, da? 127, o să vină în 4-5 minute. Nu-i problemă cu capra, nu? Capră și un balot mai de fân. Ce mașină vine? Încape? Capră și un balot, dacă încape, gata. Încape, că este Logan. Încape, că este Logan. Un taxiu la metro în față? La metro la poartă sau unde nume? Da, numai că vorbiți cu șoferul, am venit acum de la Fălceni. Am o capră. O capră? Da. Că nu ia nimeni o capră în mașină, domnul. Nu, domnul, nu ia nimeni o capră în mașină, vă dați seama că nu mă găsiți nimeni în mașină. Nu ia nimeni, că nu ia nici câini mari în mașină, nu ia nimeni. Da, una e câini, una e capra. Bine, domnule, v-am spus că nu ia nimeni nicio capră în mașină. Doamnă, cât... Eurotaxi, bună seara. Bună seara, un taxiu la Automitric. Puteți să întreba, am o capră. Ce aveți? O capră. Am până la Georgines, m-a luat un domn cu duba până aici, am o capră. Întrebați măcar, că am mai primit, acum am oprit unul și m-a luat la ștangi, la știți cum. Ce fel de capră? O capră românească. Animal, nu? Da, animal. Da. Un moment, rămâneți. Vă rog eu. Clientul are de transportat o capră. Afirmativ, capră vie. Nu-mi răspunde nicio mașină. 3 milioane dau. 3 milioane o duc eu în spate, numai că... Dar îmi pare rău, nu am mașină să vă trimit. 3 milioane, doamne, 3 milioane... Vă rog eu, nu mă lăsați aici. Dar nu vrea nicio mașină. Îmi spuneți, dacă eu trebuie să mai stau o oră, dar măcar știu sigur, v-am spus că oprit unul și mă lua la așa, ce face pacal? Măcar să știu, eu dau 3 milioane, întreba atâta, doar întrebare nu... Da, dar eu am făcut apel pe stație și nu vrea nimeni. Dar nu acum, dar nu că am stat o oră jumătate, mai stau încă jumătate de oră, dar măcar să știu o treabă, dacă am stat sau dacă nu eu așa la pas și văd eu. Dar nu-mi răspunde nicio mașină, nu vrea nimeni să... Capră, că frumos! Vai de mine, când am auzit am rămas tablou. Capră, că am întrebat animal. Vai de capră, Doamne. Eu mai dau o dată pe stație, cer numărul de confirmare și mai dau o dată pe stație. Da, bine, haideți să închideți că poate reușesc să vă găsesc o mașină. Vă mulțumesc. La revedere. Un taxiu la gara din Nord? Unde la gara din Nord? La gara din Nord, aici, la Polomne. Unde mergeți? În Rahova. Știți că ați sunat la Fly, da? Da, numai că așa mi-a dat un domn de aici la taxiu numărul să sun, că am venit la trenul de la Suceava și am o capră. Nu transportăm așa ceva. Eu dau cât nu faci, dau... Deci vă cred, dar nu merg băieții cu așa 3 ceva. milioane, doamnă, dau 3 milioane, cât am tăiat, dau, numai să ajung la unchiul meu. Eu vă cred, dar nu ia băieții așa ceva. Ce fac, mă duc cu capra acum pe jos, așa, nu mi-a zis că sună aici... Nu încape, că suntem aici. Nu încape, că nu o băgam, dar nu se poate. Păi și capra vie? Păi vii, da, nici, dar nu, că e obosită de pe tren, de pe... N-am, ce să-i fac? Am înțeles că sunt mașini mari la dumneavoastră. Păi nu sunt mașinile pentru autopeni, sunt pentru aeroport. Merg pentru aeroport, nu merg pentru capre. Îi mergeți la aeroport, eu v-am să dau 3-4 milioane, mergeți la aeroport. Nu am cum să vă dau așa ceva pe stație. Nu avem cum să transportăm așa ceva. Sunt de firma de companie de taxi pentru persoane, nici de cum pentru animale. Vă dau un număr de telefon și sunați la furgonete sau la seta. Dar tot suflet, doamnă, și capa. O fi, eu nu zic că nu, dar nu bagă băieții în Mercedes sau în Ford Mondeo sau în Peugeot Partner capre. Da, întrebați pe stații, poate este... Nu pot, doamne, să întreb așa ceva. V-am spus că nu merge așa ceva. Doamnă? Da, spuneți. Daniel Buzdugan, sunt de la Radio Zoo, a fost o farsă. Și cine a făcut-o? Eu, cine? Eu cu un cioban. Da, a fost bună. Nu, n-am cum să întreb așa ceva. Doamne, bine. A fost bună. Azi, bună seara. Alo? Da. Bună seara.
Bună seara. Un taxiu la gara din Nord. Unde la gară? La gara, la Columne aici. La Coloane? Da, 1 milion, 2 milioane dau până, dar am o capră. Gara la... Alo, domnul? Da, la Suceava, am o capră. Păi... 2 milioane dau. Da, domnul. Dar de unde ați venit cu capra aceea? La Suceava. De la Suceava și ați mers cu ea cu trenul? Da. Și v-a primit în tren? Păi la persoană mergi, da. Și nu găsiți niciun taxi? Nu, doamnă, nu mai mă dați să sun la dumneavoastră. Dau 3 milioane, doamnă. Stați un moment. Vă rog eu mult. Domnul? Da. Sigur nu e... Eu am pus o întrebare, doamnă. Dacă vreți să mă ajutați să întrebați bine, eu dau 3 milioane până la pasaj la... Eu nu vreau să mă fac de râs pe stație, înțelegeți? Pentru dumneavoastră întrebați, nu-i că nu sunteți... Dați să văd dacă este cineva pe lângă gară. Vă rog. Se află cineva pe lângă gară? Stați un moment, domnul, chiar mă amuză. Stați că v-am găsit o mașină. 143, vedeți în fața gării, mergeți acolo, la Coloane și are o capră, domnul. Dau 3 chiar are accent din Moldova, deci dacă sunteți aproape, mergeți și vedeți. Păi, dar zic că ești cu capra, să-mi iei. E de ulea. Alo? Da. Să rămână. Bună seara. Doamnă, da, spuneți-ne că alții nu vreau să ne iei. Deci spuneți-i la coleg că noi Uite, acum vorbesc cu celălalt domn. Deci 143, dacă sunteți aproape. Domnii au spus că plătesc oricât, nu a vrut să ia nimeni. Da, mulțumesc, în 45 minute trebuie să mai... E mare capra? E mărișoară, da. Doamne. Bine, haideți că ajunge indicativul 143 Doamnă, de la Aristaxi, da. Spuneți-i, doamnă, că suntem cu capră, să nu avem probleme, stăm aici. Am spus. Deci, domnii au spus că nu glumesc, chiar au o capră, domnul. Dar spuneți-i că vii, adică... Haideți că... Nu, serios, doamnă. Bine, că e aproape, în 4 minute ajunge, indicativ 143. Am înțeles, doamnă, mulțumesc foarte mult. De la Aristaxi, o seară bună. Alo, doamnă? Da. Spuneți-i colegului să meargă, că a fost o farsă de la Radio Zoo, sunteți singurul... Singura companie care ați vrut să luați o capră în... Da, stați, de unde sunteți? De la Radio Zoo, Daniel Buzdugan. Ziceți-i să nu meargă. 143 nu mergeți, a fost farsă de la domnul Buzdugan. Mie chiar nu venea să cred, când am văzut că sunteți două persoane. Oricum, mi-a plăcut farsa. Bine. Chiar dacă o să râd o țară întreagă de mine, asta este. La revedere, să rămână. Seară bună. Alo, cine? Sărut mâinile, doamnă. Puneți, domnule. În legătură cu anunțul, Da, este de actualitate. cu ce vă ocupați? Deci mă ocup cu sex și cu oral. 1,70 m, țâțele mari, frumoase, tari, nici exagerat de mari. Sunt numărul 3. Am 1,70 m, corpulentă, frumoasă, am carne tare, ce să-ți mai zic. Arăt bine, 90-60-90, practic toate pozițiile, dar cea mai mult care îmi place mie dintre toate pozițiile e aia, eu deasupra ta. Eu sunt pensionar, locuiesc în zona Dorobanți. N-am avut plăcerea asta de foarte multă vreme să... Ei, eu ți-o ofer toată noaptea. Deosebit de în seara de Crăciun. Deci acum nu doriți nimic, nu? Eu credeam că vreți acum, că m-ați sunat că vreați acum, dacă vreți acum, bine. Sunt 3 finalizări, foarte bine făcut. Și dacă dai un ban, nu-ți pare rău, din contră. O să mă cauți, îți garantez eu cu patul. O să mă cauți. Să vii cu patul după mine, îți garantez eu. Dar acum, vrei ceva sau nu? Da. Deci, ca să înțeleg, cum vrei, toată noaptea? Să vă zic, să ne înțelegem la preț. Câte ore vreți să stați cu mine? Puteți sta până dimineața. Deci până dimineața mă plătiți 3 milioane. De acum trimitem adresa ta și când ajungi jos, te bipui ca să vii să plătești taxiul, da? Plătesc eu taxiul. Da. Ce vrei, să vin pe jos? Plătește-l tu și eu o să-ți dau... Păi nu am eu bani de taxiu, de-aia te pun pe tine, că mie toți clienții când vin îmi plătesc taxiul. Asta se face la vagabonde. Păi eu asta și sunt vagabontă, domnule. Sunt frumoasă, foc, atrăgătoare, sunt o jucăușă, dar sunt o vagabontă mică. Nu neapărat pentru
plăcere senzuală, doar să stăm de vorbă, să povestim. Bine, hai că vin acum, hai, trimitem adresa ta. Dorobanți, Pe doctor Ciomu numărul Ciomu, numărul 5. Ciomu. Stau la curte. Păi da, domnule, dar dăm un punct de reper ca să știu unde să vin cu taxiul. Eu ajung pe strada asta, la numărul 5. Dar trebuie să-mi spui unde să ajung chiar în fața porții tale. Nu pot să-ți ajung de mine, mă duc pe strada asta, ajung pe strada asta și după aia nu mai știu unde să ajung la tine. Deci asta e strada ta, nu? Doctor Ciomu? În cât timp ajungi? Dorobanți, în cât timp ajung? Cam departe, e o oră. Da. Până mă machiez și eu, până mă îmbrac. Așa, Dorobanți ăștia pe unde e? Unde este mai exact? Aproape de ce? De vreo McDonald's? De vreo... Dar tu nu ești din București? Sunt din București, dar n-am fost niciodată la adresa asta. Intri pe Radu Beller. Cum îl cheamă? Radu Beller. Faci stânga. Fac stânga. În sensul giratoriu, în sensul invers a celor de ceasornic. A celor de ceas, da? Deci intru pe strada Radu Beller, fac stânga după aia, în sens accesor cu ceasul, nu? Deci în giratoriu, e vreun ceas mare pe acolo, dă-mi zici tu? E vreun ceas mare? În sensul, ceas, nu? În sensul invers al acelor de ceasornic. Deci pe sens invers. Ce vrei să bei? Da, ce vreau să beau, nu știu, mie îmi place whisky. Whisky și Red Bull. Cum să bea? Whisky cu Red Bull. Că mă încălzește, eu sunt o ființă foarte fierbinte. Și când mă fierbintez, trebuie să te ții cu mine. Da, mamă, dar eu sunt bătrân. Nu-i nimic dacă ești bătrân. Am eu grijă de tine. Stai liniștit că cu timpul o să fim prieteni. Am clienți bătrâni și sunt niște oameni excepționali. Educați, rafinați, știe cum să se poarte cu o femeie, știe cum să se joace cu păsărica. Deci, ce să zic, au un talentul lor. Și singura cerința mea este, deci cum am ajuns la tine, să mă plătești înainte. Da? Vezi că dacă îți mai dau vreun bip din taxiu, înseamnă că trebuie să mă sun, da? Bine, hai că vin acum, da? Hai, așteaptă-mă. Alo, hai că am plecat de acasă, hai că ajung acum la taxiu, da? Hai, puiule, hai că vin acum. Pusi, să nu faci băiță, poate facem băiță împreună. Nu, n-am făcut băiță, da? Mă speli un pic pe spate, așa. Da, te spăl pe spate, nu e nicio problemă, te spăl și la cap, dacă vrei, și pe gât, și pe mâini te spăl, și pe picioare, și la unde vrei te spăl. Te pup. Hai ca să plec, hai, că am văzut un taxiu, hai, pa. Bune, ce faci? Victor, auzi, nu mi-ajunge banii până la tine, ce fac? Mai impui tu? Da, mamă, îți plătesc eu toată bine, hai dacă plătești tu, hai că vin gata, hai, să-i zi la taximetrist că mai dai tu că nu mi-ajunge, da? Până la tine face vreo 200 și... Hai că gata, hai! Unde ești? Sunt aproape de aici, de la biserica asta, de... Ia dă-mi un pic taximetristul la telefon. Alo, bună seara. Da, de la ce firmă sunteți de taxi? Rentacar, dacă știți. Băi, ai grijă să nu iei mulți bani, lu, fată. Nu iau mulți bani. Sunteți cu 35.000 pe kilometru, că m-am mai păcălit eu odată cu voi. Dar nu merg cu fata cu 35, vorbesc, eu mă înțeleg cu ea. Dar cum arată fata, spuneți-mi și mie. E frumoasă, e bună. Ți-am zis să-mi ia până la tine 200 și ceva maxim. Hai, vezi că sunt într-o fustă scurtă. Hai, bine, hai, pa! Alo! Unde ești? Hai, Victor, că mai am puțin și ajung, da? Păi da, unde ești eu acum? Sunt la Unirea, sunt. Și e trafic, e aglomerație, să merge bară la bară. Bine, hai să că... merge că e un brad mare și e concert și e o grămadă puștime, copii, ai înțeles? Și să merge pe jos, nu lasă mașinile să treacă. Trecem de ăștia, da? Te sun acum. Stai să-mi închid ușa. Uite, am coborât din taxiul ăla, vorbește cu taximetristul ăsta. Alo. Spune-i adresa lui. Alo, da. Unde sunteți? În Rahova. Alo, mă auziți? Da, unde sunteți? La Piața Unirii. Înainte când am sunat tot la Piața Unirii, n-ați mai înaintat? N-am mai înaintat, că e aglomerat, e rău de tot. Auzi? Spune că când ajungi acolo că îl plătești tu, da? Na, confirmă-i. Da, plătiți dumneavoastră acolo, vedeți că face vreo 400 și ceva de mii până acolo, că e aglomerat, e rău de tot. Hai, când ajung acolo te sun. Măi, nu mai veni, măi, dacă întârzi. Nu întârzi.
întârzi. În 10 minute sunt acolo, uite, ne spune el, uite, taximetristul zice. Da, domnule meu, în 10 minute suntem acolo, ajungem în 10 minute, să nu venim degeaba până acolo, ne așteptați, adică că trebuie să-mi plătiți. Doamne, a fost o farsă! Păi bine, bă, tu-ți bagi joc de mine acum, noaptea, când eu am alte treburi, tu nu poți să-ți vezi de treaba ta? Du-te, dracu, de aici, lingeam, să tâmpi ce ești. Când eu am treaba mea, sunt gravidă, eu trebuie să-mi fac banii mierde de parte. Praful și pulberea de tine. Auzi, îți dau eu banii. Te sparg. Băi, îți dau eu banii. Te sparg. Plătesc eu banii. Bă, lasă-ne, bă, că n-avem nevoie de niciun taxiu, că era taxiul meu. Hai, du-te, gata, lasă-ne, că nu vreau să te înjur. Eu nu vreau să-ți vorbesc urât. Hai, gata, te-am săturat, gata, bravo, ai fost de tot. Eu te-am simțit de prima oară. Eu i-am zis că e farsă. Hai, pa! Alo, bună ziua! Alo? Bună ziua! Mă auziți? Da. Sunt domnul cu Tuaregu. Așa. V-am sunat să vă dau banii înapoi. M-ați ajutat... Nu, bă, stai un pic, tu ești Daniel Morar. Buzdugan. Așa, Buzdugan. Da. Eu ți-am spus mail-ul ăla. Da, nu, eu vreau să-ți fac o farsă acum să... Las-o, dragul, mi-a făcut el la farsă. Da, bun, uite, te-am sunat să-mi povestești exact cum s-a întâmplat. Eu o să te înregistrez acum și o să dau discuția la radio și cine va auzi și cine știe mașina să, nu știu, să ia vreo măsură, să nu mai pățească și altcineva. Pot să te sun eu într-un sfert de oră, că sunt foarte ocupat acum. Sau mă sun tu într-un sfert de oră din nou? Te sun într-un sfert de oră și îmi povestești. Mersi mult. Ok, mersi și eu. Nu ți-a dat banii, nu? De unde? Dus cuvântul, cum se zice. Salut! Păi, ți-am zis, mă întorceam de la Sibiu cu fetița și cu soacră mea și când am intrat în Vâlcea, de fapt pe centura de la Râmnicu Vâlcea, era un nene cu un Tuareg parcat într-o poziție destul de ciudată, așa, dacă stau acum bine să mă gândesc. Era perpendicular pe drum, pe marginea drumului, un pic cu botul în sus și făcea semne disperate cu mâna. Hai să opresc, să văd ce Dumnezeu vrea omul. Mai ales că stătea să plouă. Și am oprit, a venit și mi-a povestit că a rămas în pană cu mașina și s-au prins beculețele pe bord și a încercat să completeze el cu ulei, dar încă erau beculețele aprinse și că trebuie neapărat să schimbe uleiul. Ok, hai că uite, mergem la benzinerie, că e Petromul aici lângă și vă plătesc eu cu cardul, că nu am cash la mine. Zice, nu, mai bine să scot cash. Și nu știu ce. Nu, hai să scot cash. Și ne-am dus la primul bancomat. El înclina să oprim la primul care ne-a ieșit în cale, dar era un BRD și am mers la un ING. Am scos bani, i-am dat omului, mă bazam pe numărul de la mașină și pe numărul de telefon care mi l-a lăsat. Și zic, asta este, o să sune înapoi și... Inițial mi-a zis 2-3 milioane și după aia 4-5 milioane. Și am dat 5 milioane și oblig. Ce vrea să facă el cu banii? Să-și cumpere ulei, să-și schimbe uleiul la mașină. Și chestia e că eu am pățit o chestie similară acum vreo câțiva ani în Grecia. Și tot așa, o persoană din România, fără să mă cunoască, fără nimic, mi-a dat 200 de euro și lasă, mi-i dai în țară. Și ți-a dat? Nu, el mi-a dat 200 de euro și când am venit în țară i-am dat banii și tot așa, omul nu mă cunoștea, nu nimic, dar aveam o problemă și... I-ai dat banii înapoi omului? Da, bineînțeles, dracu, acum cineva. Da. Știi numărul de la mașină, de la Tuaregul respectiv? 04 Viz era, dar dacă stau bine să mă gândesc, cum era parcată mașina așa cu botul în sus, poate era pus în spate numărul respectiv care era fals. Și am numărul de telefon, care poate fi o cartelă care acum mai știu prin ce coș de gunoi e. 04 Viz, număr de ce oraș? De București. Deci București 04 VIZ. VIZ, da. Și omul s-a prezentat ca fiind cineva sau... Ca fiind domnul Nicu Dancu, care are măcelărie în Obor și care e mare nu știu ce și... Era omul bine îmbrăcat,
chiar am crezut că are o problemă și are nevoie de ajutor. Și ai mai vorbit cu el? Ai mai luat legătura cu el? Atunci, în sâmbăta respectivă, l-am sunat că am început să-mi pun eu probleme. Bă, dracu, ăsta până la urmă poate să fie pur și simplu hoț. Și atunci mi-a răspuns de 2 ori sâmbătă la telefon, iar după aceea nu mi-a mai răspuns niciodată, bineînțeles. Nu ai făcut reclamație la poliție? Am încercat să merg și la poliție și mi-au zis că nu e de competența lor fiind abuz de încredere, nefiind furt, și atunci trebuie să-mi caut avocați, să mă duc la judecătorie. Cred că o să fac și chestia aia. Acum sunt foarte ocupat, nu prea am timp și... Dar te-a interesat de numărul mașinii, dacă e pe bune, cui aparține? Unde n-ai să mă interesez? La poliție nu pune nimeni nimic așa. Am înțeles. Naivitate. Acum am jurat că nu o să mai opresc veci pururi. Plus că am oprit și aveam fetița în mașină și l-am dus pe individul cu mașina până la bancomat, l-am lăsat în mașină cu fetița și cu soacrele mele. Ce culoare avea Touareg-ul? Negru, negru. Negru, ok. Bine, mersi mult. Și era și foarte aproape de stația Peco de la intrare din Vâlcea, care e chiar între centură și drumul de intrare în Vâlcea. Pe Tromie, dar nu sunt sigur. Poate și cei de acolo l-au văzut pe individ sau dacă stă acolo la pândă în mod frecvent, poate... Tu deloc de unde ești? Eu sunt de lângă Sibiu, deloc, dar de vreo 10 ani sau chiar 15, dacă stau bine să mă gândesc, îs bucureștean. Ok. Promit că nu mai opresc. Bine, la revedere, pa. Nu, bine, mersi, pa, pa. Vocală a abonatului 07. După semnalul sonor, înregistrați mesajul. Pentru a încheia, închideți telefonul. Domnul Nicu Dancu, dați banii înapoi, domnul. Măi, dă banii, măi, înapoi la om, măi, hoțule care ești tu, măi. Alo? Alo? Bună ziua! Bună ziua! Sunt tatăl Suzanei. Dragoș la telefon? Da, Dragoș. Dragoș, deci o știi pe Suzana, o cunoști? Da, este fata cu care am fost la mare, nu? Da. Este vreo problemă? S-a întâmplat ceva? Da, s-a întâmplat ceva și tocmai de aceea te-am sunat să te întreb pe tine să vedem cum... Tu n-ai putea tu ești din Piatra Neamț, am Da, eu sunt din Piatra. N-ai putea să te urci într-un tren, să vii la Vaslui, să... Da, nu e o problemă, eu am mașină, nu... Ce-a fost între voi la mare, spune-mi și mie, dacă... Păi nimic, o relație de amiciții, nicio problemă, fiecare... Am ieșit așa la suc, seara, în beri, la o cină, nu s-a întâmplat nimic, dar ce v-a spus Suzana? Ce? Păi Suzana mi-a spus că este însărcinată. Da. Și... Cum? Da... Ei, cum? Asta te întrebă pe tine cum, nu mă întreb tu pe mine cum. Știi, domnule, că între copii s-a întâmplat. Nu credeam că s-a întâmplat chiar așa, să-i rămân însărcinată. Tu ai trăit cu ea? Trăit cu ea e un lucru mare. Nu știu dacă aș putea să spun că am trăit cu ea. Dar ce ai făcut? Adică ai locuit cu ea împreună, ai dormit cu ea? Da, am stat împreună acolo, la mare. Deci suntem o familie serioasă și noi nu avem chef ca să avem probleme. Da. Suzana nu vrea să renunțe la copil și am zis că să ne întâlnim să vedem cum facem. Deci eu cred că voi ar trebui să fiți împreună, să vă căsătoriți. Păi, dar nu se poate, domnule, că eu am prietenă și eu trebuie să mă căsătoresc cu ea acum. Peste 2 luni eu am nuntă. Păi eu am prietene, am nuntă acum. Păi și cum, tu ai plecat la mare și ți-ai bătut joc de fata mea și acasă aveai altă... nu mi-am bătut joc, s-a întâmplat, ca între tine, știi jumătate cum e. Și acum cum rezolvăm situația cu fiica mea? Eu aș putea să vin la Vaslui să vorbim, nu nicio problemă. Poate rezolvăm pe alte căi, eu știu. Adică ce căi? Tatăl meu are o fabrică de cherestea, eu știu, își vedeți neastră. Și dacă... Și cu fata se poate rezolva un avort, încă e de vreme, nu... Cum? Fac un avort, nu? Dar nu ți-e rușine să spui așa ceva? Mai cum să facă fiica mea avort? Nu, dar vrem să rezolvăm într-un fel. Soluția este ca voi doi să fiți împreună. Păi, dar nu putem să fim împreună. Dacă eu trebuie să mă căsătoresc acum... Tu n-ai știut cât trebuie să te căsătorești? Ba da, dar eu știu ce să vă spun. Păi cum facem atunci? Păi ne întâlnim la Vaslui. Cu părinții sau... Păi... Nu-i nevoie, că eu sunt băiat mare, nu-i trebuie să vin cu părinții. Rezolv eu, că și eu am afacerile mele, nu nicio problemă. Dar ce spuneai tu de cherestea și de asta? Da, păi tatăl meu are o fabrică de cherestea
și... Păi înseamnă că îți permiți să plătești pensia alimentară dacă ai fabrică de cherestea. Da, dar nu cred că vă convine dumneavoastră, că nu e așa de mare pensia alimentară. Poate rezolvăm cu niște bani mai mulți acum, nu? Adică tu la ce te-ai gândit? Păi eu știu dumneavoastră cam cât ziceți așa. Te rog să înțelegi lucrurile. Noi nu suntem o familie de bagabonzi. Da, tocmai, eu am înțeles și de aia vreau și să rezolvăm între noi așa. Deci eu nu fac afaceri cu, cum zic eu, cu fundul lui fiică mea, da? Da, exact. Eu nu fac afaceri pe fundul ei, dar dacă s-a întâmplat treaba asta și tu am înțeles că te căsătorești și vrei să ai... nici să nu se afli sau să nu se afli așa în umii, na. Nici părinții mei n-aș vrea să știe prea multe. Eu n-am vrut să rămân însărcinat. Mi-mi pare rău pentru situația care s-a întâmplat. Da, păi dacă îți pare rău, de ce n-ai folosit prezervativ? Păi dar am avut prezervativ. Cum ai avut prezervativ? Am avut, domnule, dar și cum a rămas, cum a rămas însărcinat dacă tu ai avut prezervativ? Eu sunt așa mai subțirel și mi-a alunecat prezervativul. N-am înțeles. Eu sunt mai subțirel așa și mi-a alunecat. Și ți-a alunecat? Mi-a alunecat prezervativul. Hai, dică. S-a întâmplat, eu n-am vrut... Dar ea nu s-o prins în secunda aia, deci voi nu v-ați dat seama, nu ți-ai dat seama când... Nu-ți mai dai, nu știi și matali cum e când e secunda aia, nu-ți mai știi nimica de viață. Bine, păi cum facem atunci? Ne vedem la Vaslui? Da, ne vedem la Vaslui, nicio problemă, dar așa să eu cu cherestea nu am ce faci. Nu, păi... Dacă m-ar putea rezolva cu un colțar de bucătărie... Da. Și suma de 1000 de euro. Ca să ne înțelegem, adică să... Dom'le, cu colțarul pot și cu bani am numai 600 de euro, strânși de mine, e bun așa? 600 de euro? Da. Și un colțar de bucătărie? Da, ăla se rezolvă. Și cum mi-l aduci? Păi am eu mașină, nu nicio problemă, iau de la tata, de la fabrică. Da, ești băiețel, deci sper să nu avem probleme. Da, nicio problemă. Și încă o dată te rog frumos, deci din clipa în care rezolvăm treaba, tu în viața vieții tale nu mai cauți și nu mai ai probleme, nu mai ai treabă cu el. Nu, nicio problemă, că eu v-am spus că trebuie să mă însor. Prietena mea și așa este supărată și... Bine, deci ne vedem să Bun, dar mai este o problemă, aș avea și eu... Ia spune. Să știu și eu, cum aș putea să... Fiu și eu sigur că se rezolv problema cu copilul. Aș vrea și eu să merg la avort acolo cu ea, nu? Și unde să mergi? Păi când merge fata să facă avort, să știu și eu, să fiu sigur, nu? Vrei să mergi cu ea la doctor? Da. Păi de ce să mergi? Păi să nu mă trezesc după aia, după vreo 2-3 luni, că mă sunați iar și vreți alți bani. Atunci o rezolvi tu cu mașina, o duci tu cu mașina? Da, nicio problemă. Alo? Da. A fost o farsă. Văleu, bă, băiatul, ce mi-ai făcut, bă. Nu mai știam, mă plimb prin casă, nu știu ce să mai fac, mă gândeam numai la chestia asta. Larisa Mironeanu? Da. Sunt profesorul de română Burlacu de la 12B. Da, domn profesor, vă știu. Pe copiii mei de la 12B i-am anunțat că există o problemă pentru bacalaureat. În poezia lui Ceafărul de Nikita Stănescu apare o eroare la versetul 8, capitolul 1. Da. Și anume, în loc de ce-ți pasă ție chip de lut, dacă o-i fiul sau altul, se schimbă cu ce-ți pasă ție chip de lup. Pentru că așa este corect. Ăștia când au editat manualul au greșit și copiii mei de clasa 12 mi-au sesizat lucrul ăsta și eu am zis că hai să sun și la voi. Da. Profesoara voastră, doamna Cazacu, nu a răspuns la telefon. O să vă anunțe și ea, dar tu anunță-i pe copii că se apropie bacalaureatul și nu o să știți după aia și o să scrieți greșit acolo. Deci ce-ți pasă ție chip de lup, dacă o fi eu sau altul, așa este corect. Am notat. Dar tu știi poezia lui Ceafăru? Ba da, cum să nu? Și o știi toată pe de rost? Nu știu toată pe de rost, dar am învățat comentariu și mai știu câteva versuri. Ai ținut minte ce ți-am spus eu? Da. Deci în poezia lui Ceafărul... De? Cine a scris lui Ceafăru? Lui Ceafărul? Da. De cine ai spus? Păi tu n-ai învățat, mă, fată, mă, n-ai învățat lui Ceafăru? Ba da. Păi cum tu? Se apropie bacalaureatul și tu nu știi cine a scris lui Ceafăru? Lui Ceafărul. Ce se întâmplă cu tine, măi, fată? A? Nimica. Ai notat ce s-a schimbat acolo? Da. Repetăm și mie dacă ai reținut, să vedem să nu-i anunți pe copii altceva. În versetul 8. Da, din poezia lui Ceafărul de? Lui Ceafărul de... mă scuzați, domn profesor, dar m-ați luat așa din surprindere. Păi cine a scris lui Ceafărul, măi, fată? Nu pot să cred. Cine a scris, mă, lui Ceafărul, mă? Nikita? Stănescu?
Nikita Stănescu. Păi tu nu ești sigură? Bate la ușă examenul de bacalaureat și tu n-ai învățat încă poezia asta? Am învățat, domn profesor, dar m-ați luat așa prin surprindere că... Păi, și cine a scris Luceafărul? Repetă și mie lucrul ăsta. Cine a scris Luceafărul? Luceafărul de? Mihai Eminescu. Păi ori Mihai Eminescu, ori Nikita Stănescu. Larisa, ce-i cu tine, mai fetița? Ți-e rău? Nu. Dar ce se întâmplă cu tine? Măcar atâta lucru nu știi cine a scris Luceafărul? Ba da, domn profesor. Păi cine a scris Luceafărul? Mihai Eminescu. Hai mai departe, spune mai departe. Versetul 8. Dar să le spui colegilor tăi că de greșeala aia, că apare o oroare. Da, apare o oroare la versetul 8. Ce apare? O oroare la versetul 8. Da? Capitolul 1 din Luceafărul. Da, de Mihai Eminescu. Vezi să nu le spui Nikita Stănescu că e încurci. Deci, ce-ți pasă ție chip de lut, dacă o fi eu sau altul? Se schimbă cu? Da, ce-ți pasă ție chip de lup, dacă o fi eu sau altul? Deci, ce-ți pasă ție chip de lut, dacă o fi eu sau altul? Se schimbă cu ce-ți pasă ție chip de lup, dacă o fi eu sau altul? Chip de? Lup. Da, chip de lup. Lut cu lup. Chip de lut cu chip de lup. Larisa, iubita, hai să-ți mai spun ceva, dragă. Sunt Daniel Buzdugan de la Radio 21 și a fost o farsă tot ce ți-am spus eu până acum. Alo, iubita, am uitat să spun ceva. Da, dragă, mă auzi? Îți spun la mulți ani. La mulți ani de școală. Hai, pa! Andrada? Da, cine ești? Sunt un băiat. De unde ai numărul meu? De la informații. Informații, nu zău. Nu, eu am terminat liceu de informatică și lucrez la informații și... Nu prea, că pentru că numărul ăsta este abonament și abonamentul pe numele mamei mele. Tu ești la japoneză? Engleză-japoneză? Da, deci te rog, zi de unde ai numărul meu. Hai, mă! Nu pe bune vorbe, zi de unde ai numărul meu. A mai fost cineva care a încercat să facă o glumă. Cine? Cine? Era, cred că după la Dumnezeu să iau ăștia cu farsele. Hai, zi cine ești. Păi da, uite, vreau să-ți fac și eu o farsă. Hai, lasă, zi. Buzdugan de la Radio Zoo. Ei, nu zău, hai, lasă-te. Da, fuga, hai. Pe bune, mă, că sunt Daniel Buzdugan. Zi cine ești. Cosmin sunt. Aha, de unde e numărul meu? Îl am de la Sorta, de la Brăila, de la Miruna. Și tu de unde ești, cine ești, cum, de unde până unde ai numărul meu? Și o cunoști pe sora mea. Păi voiam să mă văd cu tine. Zău! Da. Eu aflu că n-am timp, n-am cum. Am vorbit cu ea și mi-a zis că ești cam introvertită și socializezi foarte greu și nu prea ai cunoștințe pe aici pe București și am zis să mă văd cu tine un pic. Am cunoștințe, toată clasa de japoneză, 80 de persoane. Cum? 80 de persoane, toată clasa de japoneză. Și de unde până unde ai numărul meu? Păi, de la Miruna, Păi, sora nu dă număr așa alandala cu oricui. Așa că zi repede cine ești, poți să aflu dacă ai dat tu numărul sau nu. Dacă l-a luat de la ea sau nu. Mă inhib la faze de astea, știi? Vai, ce să spun, te inhibe, uite așa sunt eu, inhib lumea. În loc să-mi dai aripi și să mă ajuți să legăm Vai, ce să spun. să întindem o sfoară între noi, Vai, află că mie nu-mi plac băieții, na. Nu-ți plac băieții? Urăsc, nu, sunteți niște poși toți, hai. Toți ne simțiți cum o fi, obsedați sexuali, maniaci. Hai, mă, că nu mă duci cu glume de-astea. Zi de unde ai numărul meu, hai. Ți-e frică de mine? Nu, mi-e frică de numerele cunoscute. Eu vreau să fac aici în București întâlnirea brăilenilor. Știi că există întâlnirea eșenilor, nu știu ce. Și printre altele, aș vrea să mă văd și cu tine. Măi, am alte planuri astăzi, ți-ai ales prost ziua. Îmi
pare rău. Și eu nu ies cu Brăila. Pentru mine Brăila nu mai există. În Brăila nu mai există decât familia mea și atâta tot. În rest eu nu socializez cu Brăila. Dar cu ce socializezi tu? Cu Praga, cu Lyon, cu... Nu, dar cu Tokyo și cu Kyoto. Na, e bine? Konnichiwa. Știi și tu un cuvânt acolo care știe absolut toată lumea, îl știe. Este ceva logic să știi absolut toată lumea. E banal. Toată lumea știe chestia asta. Altceva nu știi? Pe cuvântul meu că nu știu ce înseamnă Konnichiwa. Konnichiwa înseamnă bună ziua. Konnichiwa. Sayonara. Aia înseamnă la revedere. Deci bun, poți închide telefonul. No, da? hai Andruța. Mai pe bună, numărul ăsta după care mă suni e cartelă? Adică? Adică e cartelă sau e abonament? Adică vrei să spui că-s cashback sau că n-am bani să fac... Nu, întreb! E abonament sau cartelă? Păi e abonament, dă! Bun, deci poți să afli cine ești, perfect! N-ai cum să afli. Mă, nu zău! De ce te deranjează de Brăila? De ce nu vrei să mai auzi de Brăila? Nu uiți de unde ai plecat? Nu e vorba că vreau să uit de unde am plecat. Nu mai am ce să caut în Brăila. Eu am o viață aici și vreau aici să rămân. N-am ce face în Brăila aia. Hai, mă! Mă deprim? Cum? Mă cer cu toată familia? N-am ce face în Brăila. Tu ca brăileancă, ce ești? Munteancă sau moldoveancă? Nici una, nici alta, nu știu. Nu știu. Nu știi ce ești? Nu. Nu m-a interesat România ca naționalism. Eu nu sunt cu țara mea. Vai, țara mea, România, sunt mândră de ea. Nu, o urăsc. Păi dar te-ai născut aici, mă, Andra. Și ce dacă? Și ce dacă? Tocmai fac facultate ca să plec de aici. Unde? Unde o fi în lume? Anglia sau Japonia, bine. În Japonia. Și crezi că ea în Japonia o să te primească cu brațele deschise. Uite-o pe fata aia de la Brăila. Oh, sayonara, konnichiwa. Da, că parcă o să știi de unde sunt. Ideea este că dacă o să am destul de bune note ca să pot să plec, asta te interesează, căpățâna, creierul, nu altceva. Bun, tu ai plecat de un an de acasă și deja nu vrei să mai auzi de Brăila. Dar n-am plecat de un an. Dar de cât? De câteva luni. Gata, ești bucureșteancă, ești la capitală tu. Nu vă rog să la capitală, că o urăsc și pe asta, că e o împuțită, e o nenorocită. Deci capitala care ar trebui să fie model pentru restul orașelor e cea mai nenorocită. Mamă, dar nimic nu-ți place, mă. Nu, nimic. Dar ce-ți place? Are multe magazine și alte chestii, jucării și altele. Are mall, are... Da, ce-ți spun și îmi curg ochii după ele, dacă n-am ce să le cumpăr. Da. Are bambu, are fratelli. Da, o fi, nu știu, că eu nu merg în astea. N-am bani, n-am bani de cluburi. Și când te duci la Brăila te dai de la capitală, nu? Nu ies în oraș. Cu greu trage de mine lumea ca să mă vadă. Să roagă de mine luni de zile ca să ies afară. Ce-ți place ție? Stau până toată ziua, stau până toată ziua, ori mă înfig în japoneză și o mănânc. Știi să cânti în japoneză? Ce să cânt în japoneză, mă, că eu trebuie să știu să scriu întâi și pe urmă să cânt. Hai să-ți cânt eu ceva în japoneză, vrei? Hanchikidana, hanchikidana, haniakunana, hanchikidana. Aia nu-i japoneză, bă. Dar ce? Nu știu, ori țigănească, ori manea, ori dracu să le ia, că nu le suport. Manea e aia, pe la spate, pe la spate. Hai, gata, las-te. Închid telefonul. Hai, Mandra, încerc și eu să te fac să mă placi și tu... Așa sunteți voi, fetele din ziua de azi, venite din provincie la capitală, uitați de... Nu, dragă, ce spun că așa sunt cu absolut toată lumea, indiferent că e capitală sau Brăila sau dracu să le ia de orașe. Bun, când ne vedem? Ce să te vezi, mă, cu mine? Tu n-am văzut că mă întâlnesc cu străini? Sunt român, mă, sunt din Brăila, ca tine. Indiferent, străini pentru mine, adică nu știu de unde ai numărul meu, nu știu cum te cheamă, cine ești. Spune-mi cine ești, spune-mi ce dorești, spune-mi dacă... Mă, lasă-mă cu maneaua, că ți-mi telefonul. Nu-i manea sora asta, cum să fie manea? Mă, te bat. Hai să... N-ai cineva, hai că trebuie să... Auzi, asta vreau să zic, a fost o farsă din partea surorii tale. Bănuzău. Daniel Buzdugan sunt de la Radio Zoo, Miruna mi-a scris... Am ucis-o! Miruna, te omor! Dă-i un mesaj lui sorta. Bine, mersi. M-a enervat faptul că ai stat și m-ai insistat atâta. Eram sigură că e ceva la mijloc necurat. Vii mâine dimineață la radio? Nu știu unde e și eu dimineața nu mă trezesc. Chiar atrag de mine să mă trezesc la 10 dimineața, dar îmi la 8-9. Veneai mâine dimineață la radio, când difuzam farsa și intram un pic în direct și ne vorbeai în japoneză. Haide-mă, nu, nici chiar așa, lasă-mă în pace, am emoții acum, că mă dai pe tot postul și eu sărut o țară întreagă și acum
pui să vin să vorbesc în japoneză? Lasă-mă în pace! Vezi că sunt vreo două și nu o să știi ce înseamnă. Decât dacă ascultă domnule profesoare, chiar. Konnichiwa, watashi wa Andra desu. Watashi ichi ninen se gakusei desu. Asta înseamnă sunt student în anul întâi. Socares, mă! Hacicu, caceaură! Ai, fuga japoneză, mă lași! Tu unde stai, în ce zonă? Sunt tocmai militari. Vii tu din militar de acolo, ai bani de taxi? Îți decontăm noi. Taxi? Da. O, Doamne, eu abia mă mișc cu metrou și tu îmi spui de taxiu? Nu mă pui de aici, poate mi-a vreo 300 milioane decât 200 mii pe viața mea. Cum? Și am dat pe mâncare. Eu nu mai am decât 200 mii pe toată viața mea. 200 de mii mai atât? Atât. Și până n-am metrou, cu o stație de metrou ceva și până vin cu tramvaiul sau cu un d-ăsta, o RATB. Iei un taxi și ți-l decontăm noi. Să vii să ne spui ceva în japoneză. O, Doamne, vă bat, deci o ucid pe sora mea. Eu care spuneam mie, nu o să mi se întâmplă niciodată că îmi dau seama cine este. Fuga! Și nu, pe bune, numărul ăsta este al tău privat, ca să știu să... Nu, e de la radio, numărul de la radio. Aha. Sunteți tari, să știți, sunteți foarte amuzanți, mai ales când faceți vocea aia de băbuță sau de doamnă în vârstă. E foarte, foarte tare. O, mă, sora mea! O bat! Bună seara. Avem numărul de la Models. Da? Puteți vorbi 2 secunde cu domnul director? Când? Acum. Nu se poate. Să revin mai târziu sau? Nu, la ora asta nu vin. Păi nu să veniți, să vorbiți la telefon. Da, spune. E vorba de o reclamă, 2 secunde să vă fac legătura. Da, cum să nu. Bună seara. Bună seara. Avem numărul de telefon al dumneavoastră de la firma Oxygen Models. Da. Noi v-am văzut acolo și avem o reclamă pe care vrem să o facem cu dumneavoastră. Puneți-mi despre dumneavoastră, prezentați-vă un pic. Nu am participat în modeling, dar ce pot să vă spun? Câți ani aveți? 18 ani. 18 ani, da? Da. Sunteți elevă la liceul din Săcele. Noi avem o reclamă pe care vrem să o facem pentru programul Rambla, știți, cu mașinile vechi. Da. Filmarea va avea loc undeva pe săptămâna viitoare. Așa. Ne-ar interesa tare mult, dar spuneți-mi, aveți probleme de dicție, că veți avea și un mesaj acolo pentru reclama respectivă. Va fi o reclamă care se va da pe televiziunile din local, adică Brașov, Sibiu și Mureș. Va fi pe... Și eu trebuiască să citesc, adică o să-mi dați dumneavoastră un anumit text sau... Da, este un text. Bineînțeles că în momentul ăsta lucrăm cu agenția care produce spotul respectiv. Noi avem brief-ul în acest moment. Dacă v-ar interesa, acum și măsura în care puteți noastră veni, că bănuiesc că având școală aveți un program mai dificil. Nu neapărat pot să vin, că eu sunt și la dansuri și de fiecare dată când am spectacole sau așa, nu e nicio problemă, pot pleca oricând de la școală. Și dansați? Sunt într-o trupă de dans aici, în Săcele. În ce constă această reclamă? Trebuie doar să vin și să prezint, adică să mă prezint în reclamă sau mai Nu, e vorba de... Reclama va fi în felul următor. Dumneavoastră veți fi într-o mașină veche, Dacia cel mai probabil. La un moment dat va ieși fum din mașina respectivă, dumneavoastră nervoasă ieșiți din mașină, trântiți ușa, veniți la cadru și spuneți textul ăsta de care ziceam eu. Da, am înțeles. Puteți să notați? Da, face așa să-mi scot o foaie. Să-l repetați de câteva ori, pentru că, eu știu, până în acest weekend poate ne întâlnim să stăm un pic de vorbă, adică să facem o probă. Mie mi-a plăcut, deci ca figură sunteți ceea ce avem noi nevoie, cum s-ar spune. Da, am înțeles. Notați? Da. Mașina mea avea probleme de ejaculare precoce la pornirea din rampă. Deci mașina mea avea probleme de ejaculare precoce la pornirea din rampă. Am apelat la programul Rambla. Programul Rambla. Da. Unde am primit prima de castrare. Da. Mesajul de la final, prima de castrare, m-a scos din disperare. Puteți citi de pe foaie? Mașina mea avea probleme de ejaculare precoce la pornirea din rampă. Am apelat la programul Rambla,
unde am primit prima de castrare. Prima de castrare m-a scos din disperare. Păi dacă așa o să citiți acolo, mă îndoiesc că o să putem Păi, dar acum, pe moment, vreți să vă spun cu intonație și... Păi, un pic de implicare. Ca și cum, în momentul când mașina urcă în pantă, la pornirea din pantă, știți ce e o pantă? Da, știu. Ce e? Un deal. Din cauza anumitor factori tehnici și din cauza faptului că mașina este veche, are anumite scăpări, acele ejaculări precoce la pornirea din rampă. Ia încercați să-mi explicați acum cum v-am explicat eu, ca să... Aoleu, dar nu mă puneți acum așa să explic. Păi nu, dar haideți să facem, pentru că... Păi da, dar eu trebuie să spun aici doar acest text, nu trebuie să explic de ce e așa, nu? Nu trebuie să explic de ce se întâmplă așa, ce nu înțeleg eu trebuie să spun numai textul. De-aia zic că la ce să repet. Da, ok, bun. Haideți să mai dăm o dată textul. Da, mi-l mai citiți odată. Ok. Haideți să încercăm. Îmi cer scuze că sunt pisălog sau pară pisălog, dar v-am zis, Mașina mea avea probleme de ejaculare precoce la pornirea din rampă. Am apelat la programul Rambla, unde am primit prima de castrare. Prima de castrare m-a scos din disperare. Ok, și încă o dată mai supărată, adică că dumneavoastră ați citit acum bucuroasă. Mașina mea avea probleme de ejaculare precoce la pornirea din rampă. Am apelat la programul Rambla, unde am primit prima de castrare. Prima de castrare m-a scos din disperare. Nu, parcă tot prima dată era mai bine. Mașina mea avea probleme de ejaculare precoce la pornirea din rampă. Am apelat la programul Rambla, unde am primit prima de castrare. Prima de castrare m-a scos din disperare. Tu ai o problemă să apari în costum de baie? Nu am nicio problemă. Nu, că dacă ar fi o problemă, poți să apari în pantaloni scurți sau... Nu e nicio problemă. Nu e nicio problemă. Poate semna în acest sens cineva de la tine din familie că nu sunt probleme? Da. Da? Da. Ok. Mai am aici niște fete, dacă tu le știi, Bia și Geo. Da, le știu, da. Buzdugan sunt și a fost o farsă! Alo, da? Roberta la telefon. Cine? Roberta. Bună, Roberta. Robert, ce faceți? Bine, uite, i-am făcut o farsă, prieten. Am nimerit la fix la ea, nici nu mă așteptam. Foarte bine, și când o putem auzi și noi? Mâine dimineață. Mâine dimineață? Aoleu, mulțumim frumos. Oricum, săraca, s-a cam prins, avea dubii. Da, era, o fi o farsă, nu o fi, deși noi n-am discutat deloc. N-avea cam de un să bănească, dar asta e. Da, mulțumesc de farsă. Ia dă un pic la... Eu sunt. Cea cu mașina. Nu te-ai supărat? Nu m-a supărat. Te bagi la reclamă până la urmă? Mă voi băga și la reclamă. Bine atunci. Deci va fi dimineața farsa? Da. Ca să ascult și eu. La 7:30, la 8:30. Ia dă un pic pe Roberta. Acum. Alo. Așa prietenă bună ești tu? Păi da, ce să fac? Da, mă mir cum de-am putut să mă abțin acum să nu râd. Deci mă chinuiam că noi când începem să râdem e vai și amar. Și acum, nu mai puteam. Mă mișcam pe aici prin casă, mă luteam, zic, Doamne, să nu încep să râd, să se prindă. Dar tu te-ai prins? Da, eu m-am prins din prima și ascultam la telefon așa și am recunoscut vocea. Că ascultăm doar în fiecare dimineață la școală cu căștile radiozul. Ok. Da, mulțumim frumos, o seară plăcută. Ceau, pa, pa. Pa, pa. Alo, bună ziua. Bună ziua. Procuror Mistreanu vă deranjează. Da. Răzvan Crăciun? Da. Îmi puteți răspunde la câteva întrebări? Da. Faceți sală la Dio Security? Da. Este aceea sală pe care o frecventează și cetățeanul moldovean Serghei Gordunov, suspectul crimelor din Brașov. Da. Am văzut ceva ieri, că a venit la Antena 1, da? Unde a venit? La sală acolo și a luat interviul, nu știu. Vă cunoașteți cu respectivul? Nu l-am văzut niciodată. Eu fac decât de întreținere și nu am făcut o săptămână, după aia n-am mai fost. Vineri seara n-ați fost la sală? Nu. Săptămâna trecută n-am fost deloc, că am fost răcit, chiar am fost la urgență la spital, mi-a fost rău, am avut temperatură și ieri a fost prima zi când am fost. Și unde ați fost vineri seara? Vineri seara am plecat acasă, la Câmpina. Singur? Da. Nu, cu soția. Și mai erau și alte persoane care v-au văzut că ați plecat sau... Nu, am plecat din Cămin, am luat bagajele, m-am dus la o soție de la benzinărie, de lângă Real. A venit de la muncă, că lucrează în Ghimba, am luat-o și am plecat pe Pârâul Rece, Predeal și acasă, la Câmpina. Dar locuiți împreună cu soția? Da. În Cămin? În Cămin, da.
În Căminul 10. Alte persoane pot confirma de... Da, păi mamă, n-am ajuns acasă. Dar cu ce ați plecat? Cu mașina personală. Puteți veni joi dimineața la ora 8 la niște audieri la parchet? Vin, dar de ce? Este vreo problemă? Eu n-am nicio treabă cu așa ceva. Sunt în sesiune acum. S-au comis crimele astea și luăm toți cei care sunt suspecți. Și eu aș fi suspect că frecventez la sală acolo. Și am înțeles că v-a văzut cineva, că vorbeați cu cetățeanul moldovean, cu Serghei Gordunov. Eu cu dânsul? Da. Nu-l cunosc. Nu, serios vorbesc. Așa nu știu cum am... Și speriat, nu mă așteptam la așa ceva. Serios vorbesc, nu știu cine e. Joi la ora 8 aduceți și mașina. Ați folosit vreodată arme de foc sau ceva? Nu, nici armata n-am făcut-o. Joi la ora 8 dimineața să veniți la procuratură, da? Doamne, mă și speriat, nu știu ce să fac. Cum ce să faci? Vii încoace. Vezi, nu faci prostii, să nu fugi din oraș sau... Nu fug nicăieri, dacă ei vin și acum, nu e nicio problemă pentru mine. Dacă ei vin și acum, dar vreți să vin acum, că nu e nicio problemă pentru mine. Dacă acum am luat mașina și am venit acolo pe Republici, dacă vă găsesc acum acolo. Păi cât îmi ia? Sunt în Memo, în Căminul 10, am luat mașina și într-o jumătate de oră am venit la noastră, sau cât îmi ia? Vezi că o să dureze mai mult, că o să fii reținut 24 de ore. Să aduci buletin ceva, să ai acte la tine. Mă închideți? Cum? Mă închideți? Vei fi reținut 24 de ore. Mamă, când o să afle ai mei, când o să afle ai mei despre chestia asta, zic... Eu acum am venit de la examen, am avut examen acum chiar în... Și am avut examen acum și acum intrasem în cămin. Așa. Vreau să merg și la un interviu, că vreau să mă angajez, că e mai rău. Dacă vin, nu e nicio problemă, că nu vreau să rămân acolo peste noapte, nu știu cum, închis, n-am fost niciodată, nu știu ce să zic. Vei mai fi cazat cu cineva, am înțeles că mai e tot un cetățean moldovean. Dar cum să mă închideți? Pentru ce? Că n-am făcut nimic, doar m-am dus la sală și m-am zis, am fost atunci o săptămână, după aia am fost bolnav, dacă vreți mergeți la... Cum să zic eu, v-ați dus în bârlogul ursului și noi acum luăm pe toți suspecții și îi chemăm aici. Dar știam eu că se întâmplă așa ceva, m-am dus că am zis că să mă mențin în formă și eu, că Păi v-ați dus acolo unde se duc, eu știu, interlopi, se duc persoane suspecte? Știu că acolo sunt interlopi. Am fost, înainte mergeam la sală dar nu mi-a plăcut că erau de-astea, aparatele nu prea erau. Și am zis că să mergem la o sală cât de cât mai bună. Era faza că includea și saună și... v-ați dus undeva unde sunt aparaturile mai performai, cum să zic eu, mai noi. Acolo deja se stricase, le repara cu scoci și cu altele. Să faceți mușchi, să puteți căra... Nu, să slăbesc, că... Să cărați victimele în spate. Nu, să slăbesc, că eram un pic mai plinuț. Bun, aveți schimburi, ceva, mâncare, pentru că nu vi se asigură? Pentru că... Nu am pregătit acum, am de învățat pentru la un examen, chiar așa, sunt ultimul an la facultate. Dar chiar n-am avut nicio problemă, nici nu știu cine e, nu cunosc, doar singura chestie că mă duceam acolo la sală. Poți să-ți iei și cărțile să înveți, că va fi anchetă încrucișată, adică va intra unul, va ieși, să-ți anunți familia că vei fi reținut între 24 și 48 de ore. Dacă nu trimite mandat de aducere și te saltă cu cătușe la mâini și... Aoleu, mă speriați rău de tot. Păi n-am mai fost niciodată implicat în așa ceva, Haideți că vin acolo ca să vorbim mai mult. Pot să vin și cu colegul care mergem la sală împreună? Da, dar el rămâne afară, tu intri. Și el a mers împreună cu mine la sală, deci... Adică să-l arestăm și pe el sau? Da. Dar vi s-a părut ceva suspect pe acolo, pe la sală? Nu mi s-a părut nimic, v-am zis, eu n-am fost săptămâna trecută, chiar nu am fost deloc, cauză că am fost bolnav. Nu, ai fost și bolnav când erai mic? Nu când eram mic, acum. Poți să-ți aduci mâncare și schimburi? Încerc. Haideți că sunt și acasă să le spun despre chestia asta și vin. La poartă la procuratură, când vii, da? Mă cauți pe mine. Și cum a spus că vă numiți? Procuror principal Daniel Buzdugan. A fost o farsă, nu? Pe cuvântul meu că vreau să zic că ești Daniel Buzdugan. Pe cuvântul meu. Și de ce n-ai zis? Pentru că, nu știu, mi s-a părut prea așa, era prea serios. Deci nu mai pot, sunt alb. Credeți-mă, nu mai pot. Chiar mi se părea, zic, uite-mă că merg la sală, mă ia că sunt suspect, nici nu-l cunosc, nici nu știu cine e, am examen, am aia. Părinții mei a zis, bine că a fost o farsă și că nu a fost adevărat și ești tare, ce să zic, m-ai făcut să-mi fleașcă tot.
Zic, sunt fleașcă tot. Dar cine a pus chestia asta la cale? Dumitrescu, Dan. E nebun omul. E pe bune, deci să ține de farți din asta la examen. Trebuia să ne afișeze pe platformă, că aici la facultate avem o platformă unde ne afișează notele, ca să nu le mai scrie pe foi. Și el a trimis o listă cu alte note și noi știam, chiar am făcut și el pusese 4, 3, chestii din astea și o săptămână ne-a lăsat așa și pe urmă le-a arătat pe cele bune. Deja când s-a afișase. Să ține de chestii din astea. Mersi frumos, Ciao. Daniel, și cum să zic, mersi că a fost doar o farsă, nu știu. Mersi frumos. Domnul Minu Giorca, eu mă numesc Elton John, Ion Elton, plecat din România, în America. Vă sun în legătură cu dorința dumneavoastră de a lucra în străinătate, am văzut pe internet. Într-adevăr, am depus un curriculum vitae pe internet împreună cu un prieten, da. Am văzut fotografie dumneavoastră, aveți ochii albaștri foarte frumoși și parcă ați fi străin, adică nu aveți figură de român. Da, un pic mai simpatic m-a făcut mama. Halal de mama dumneavoastră. Vă mulțumesc. Am văzut acolo că dumneavoastră doriți să lucrați în străinătate. În construcție aș dori. Aș avea nevoie de dumneavoastră, da. Nu pentru construcții, nu interesant. Deci eu sunt proprietar de casino, se cheamă Bad Boys. Da. Este pe un vas de curvazieră care face naveta între Alaska și Caraibe. Freaky Cruise se numește vasul. Cunoașteți limba engleză? Foarte puțin. Dar se poate învăța, nu e nicio problemă. Bine, și eu ce ar trebui să fac acolo? Ce aș fi angajat? Este nevoie despre persoane care se numește, deci funcția se numește paj. Cum adică? Paj. Și ce înseamnă? Cum paj? Un fel de cameristă. Aha. În cameră la cineva, băiat bun la toate, deci paj asta se cheamă. Este și teren de golf acolo, trebuie să duceți crosele, să-i ajutați să iasă din piscină, să-i dați halat în cabină dacă vă solicită să spălați pe spate, înțelegeți? Dumneavoastră sunteți căsătorit? Urmează să mă căsătoresc. Cu băiat sau cu fată? Cu fată, bineînțeles. Trebuie să spun că acest vas este pentru homosexual. Aoleu, e cam... Da, e un pic diferit așa, Este un pic diferit, dar rezultatul este același. Și un salar anume, cam de cât ar fi salarul? $2,000. Contractul este de 6 luni. Din august... Da, aici e o mică problemă, că mă voi căsători cu soția mea. Când vă căsătoriți? În vara acestui an. Dar în afară de a face curat prin cameră, a șterge praful, ar trebui să mai fac și altceva, mai intră și alte servicii. Ar trebui să am și relații sexuale cu acea persoană. Nu este asta nicio problemă. V-ar interesa să lucrați? Da, sună tentant, aș încerca cum să. Și salariul și... Cum că nu se vor întâmpla nimic, nu se va întâmpla nimic. Eu, fiind o persoană mai simpaticuță, așa de genul meu, nu m-aș vrea chiar. Având în vedere că este un vas de homosexual, aici este problema. Deci, mi-e frică oarecum așa. Și aș vrea o asigurare din partea dumneavoastră, ca să nu se va întâmpla nimic. Este asta prevăzut în contract? Da. Un pic de frică tot există. Problema este, nu primim persoane căsătorite. Și dacă se putea să aunați acest nunt, căsătorie foarte bine. Da, e un pic cam dificil aici cu nunta. Deci problema e că totul s-a pregătit, e stabilit totul, data, nașii. Vă dați seama, e greu. Este vorba despre un contract foarte bun pentru dumneavoastră și pe lângă astea $2,000 primiți foarte multe bacșiș. Poate să ajungă chiar și la $2-3,000 în plus. Într-adevăr, nu avem salarii așa. Eu aș putea să vorbesc cu soția viitoare a dumneavoastră. Nu vreau să afle și soția de problema asta, deci nu, în niciun caz. Nu vreau să știe soția. Nu ar fi de acord în niciun fel și nu... Nu înțeleg, este job asta. Da, într-adevăr, dar vă dați seama, fiind un vas de homosexuali, ar putea fi de cine știe, mă culc pe bani și aș înșela-o cu chestia asta. Acum am nevoie ca să știu dacă dumneavoastră pot să contez. Da, într-adevăr, deci răspunsul este că da. Dacă îmi lăsați o săptămână să mă gândesc, să vorbesc și cu soția, să o conving că este vorba de foarte mulți bani, dar trebuie și nou un apartament, o mașină. Trebuie să mai vorbesc și cu părinții și cu nașii, trebuie să-i conving pe toți. Nu dați înapoi. Nu voi da înapoi. Bun, ar mai fi ceva de spus, pentru că acest vas va călători în zonele calde. Este vorba despre o anumită vestimentație care va fi acolo. Dacă sunteți
sunteți de acord cu aceasta, pentru că va fi trecut în contract. Este o vestimentație lejeră. În ce constă? Tricou sau maieu și un shorts pe care îl veți purta tot timpul, deci este vorba despre un shorts care va fi în față, iar spatele va fi gol. Aoleu. Da, și cum e aici? Voi avea pantaloni scurți, eu știu, chiloți? Nu, fundul gol asta. Aoleu, așa dezbrăcăm pe acolo, nu pune mâna cineva, domnii aceia. Ei nu are voie să întrețină relații cu personalul decât să se uite. Am înțeles. Decât se uită. Fac fotografii, filmează, asta este da, cu... dar ar fi o mică problemă aici cu fotografiile și filmatul. Nu aș vrea să apar și eu pe acolo, că cine știe unde se mai ajunge. În momentul când vei filmează cineva, puteți să vă întoarceți cu spatele. Pe ei nu interesează fața. La oamenii heterosexuali, când vede la striptease o femeie dezbrăcată, așa pentru ei asta. Da. Deci de asta dumneavoastră o să umblați cu shorts-ul acela care în față este acoperit, iar fundul va fi gol. Da. Înțelegeți? Ca la striptease. Da. Și în momentul când vă filmează sau face fotografie, obligatoriu trebuie să bagă bacșiș. Da. Cu asta sunteți de acord cu îmbrăcăminte? Nu prea, dar voi încerca să mă obișnuiesc. Ce vreau să vă mai întreb, dar pe tocul știți să mergeți? Nu știu. N-ați mers niciodată acasă cu... Nu. N-ați încercat? Nu, deci nu, cu tocuri în niciun caz, nu am încercat. O să trebuiască să aveți niște pantofi cu toc. Da, bine, într-adevăr. Aveți ceva împotrivă? Nu, deci vă dați seama, după ce o să semnez contractul, voi încerca să mă integrez. Ar mai fi ceva aici, o nelămurire. Deci eu, cum să vă zic, sunt o persoană înaltă, deci la 1,80 m, vă dați seama, deci ar mai trebui să merg și pe toc. Face piciorul foarte frumos, având în vedere că sunteți cu spatele gol, cu fundul gol, pentru estetica asta. Va trebui să vă epilați. Voi încerca, ați dat totuși garanția că nu se va întâmpla nimic și nu se va ajunge la altceva. Nicio problemă, deci noi vom vorbi asta cu avocați. Puteți spune ce vârstă aveți dumneavoastră, pentru că noi avem, limita minimă este de 23 de ani. Chiar peste 3 zile voi face 23 de ani. Nu aveți acum 23 de ani? Nu, peste 3 zile voi avea. Oh, la mulți ani atunci! Vă mulțumesc. A fost o farsă